Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit la a treia ediție Sony Days. Un domn, într-un tren, la un moment dat oprește într-o gară. Nemai fiind nimeni în compartiment, domnul sare disperat pe geam și întreabă pe cineva pe peron pe acolo. Domnule, nu te supăra, aici e Dolci? La care cel de pe peron, uitându-se direct în ochii celuilalt, vizibil enervat, răspunde: bine mă că ești tu deștept. Da, avem azi un invitat. Am vorbit mai devreme cu el și zic: bă, tu ești un fel de Pablo Escobar din Olt. La care el îmi zice: Dolci, te rog frumos. Haideți să nu mai lungim foarte mult vorba. Vom vorbi despre fotografia de eveniment, cum spune și titlul, cu Florin Ștefan. Ce trebuie să știți, este a treia ediție de Sony Days. Și ca în orice ediție de Sony Days veți avea reduceri la aparate Sony. Nu știu dacă și la obiective, dar din câte știu, de data asta la aparate, și cea mai mare reducere era de 1700 de RON la A7 R4. Acestea fiind spuse, hai să nu mai vorbim foarte mult, să trecem direct la subiect, numai puțin să văd dacă îl găsesc, nu mai mișca camera aia. Salut, domnul Florin Ștefan, Pablo Escobar de Dolci. Salutare! Salut! Ce faci? Cum ești? Sunt bine, uite, mi-am lăsat special mustață în seara asta pentru tine. Da. Ziceai să nu mai mișc camera. Apropo, unde ai găsit gluma asta? Care din ele? Cu Dolciu? Aia cu Dolciu, da. Da, era un banc, numai că era cu Olt. De fapt era cu Caracal. Era cu Caracal și dacă tu am adaptat-o imediat ce mi-ai zis tu Dolci. Ai văzut? Am învățat chestia asta. Da, foarte bine. Da. Am învățat că trebuie să fiu cât mai să găsesc glume, dacă vreau să fac glume, să le adaptez cât pot de repede, știi, să le iau de la ce-mi zic cei intervievați sau cei cu care stau de vorbă. Hai să-i salutăm și pe cei care sunt alături de noi. Sunt 54 pe Facebook. Cezar, salutare. Eugen, Marius Tudor, salutare Marius, colegul meu de anul trecut. Am făcut o grămadă de live-uri, nici nu mai știu, am și pierdut noțiunea live-urilor de anul trecut. Bogdan, salutare Bogdan. Ia uite, e și unul care îl cheamă Florin Ștefan. Vă salut din inima Olteniei. Vai, da, mă, eu sunt. Da. Marian, salutare, Marian Sterea, spargem semințe, e bine, dacă ți-ai luat berea și semințele, e super ok. Așa, ia uite, Viorel, salutare, Adrian, Alex, Sandel, Ivan, vai, Cătălin, Gogan, sunt o grămadă de oameni, văd că cineva dă și like acolo, probabil cineva de la F64, cred că Chico e acolo, salutare și la tine, Chico. Bun, hai să vorbim despre tine, că de-aia ne-am adunat. Cum de te-ai apucat tu de fotografie? Pentru cei care nu știu, eu știu povestea, că am mai făcut un live și mai mi-aduc aminte de atunci ce am vorbit, dar, na, spune-ne cum te-ai apucat de fotografie. Păi de asta, nu știu dacă să zic varianta lungă sau varianta scurtă. Că... Ai și varianta lungă și varianta scurtă? Da, în sensul în care cred că mai mulți de aici știu povestea mea cumva. M-am apucat de fotografie în 2014. Pentru că 11 ani, 7 ani. Aveam nevoie de bani. Băi, uite, vezi, e bine că zici lucrurile pe nume. Aia e, de foame. Da, zi, păi, m-am apucat de am foame. Am fost la un moment dat la o conferință și am întrebat pe cei din sală, păi, câți dintre voi v-ați apucat de fotografie pentru bani și câți ați făcut-o din pasiune sau ca hobby? Și cred că doi au ridicat mâna că au început fotografia pentru bani. Eu aveam un aparat, fotografiam anumite produse pentru că aveam nevoie de acele fotografii. La vremea respectivă nu existau telefoanele de acum și posibilitatea să faci fotografii cu telefonul și în consecință mi-am luat un aparat. Nu era Sony, că nu era Sony din ce știu sau cel puțin nu. Nu prea era la putere atunci, să zic da, așa. Da, nu era Sony la nu putere. Nu era la putere, era un alt brand sau erau mai multe. Mai multe branduri.
Da. Cam cochetat între ele până am rămas pe unul dintre branduri. Am văzut că ca orice tip care își cumpără un aparat, nu știe să-l folosească. Am mers la câteva cursuri, am învățat să folosesc aparatul. Evident că nu foarte bine, dar odată cu trecerea timpului am încercat să mă perfecționez. Și m-am apucat efectiv de evenimente, că asta era ideea, de fotografia de eveniment pentru bani. Am văzut-o din start ca pe un business. Și abia când a început să mă pasioneze și să pun mult suflet în ceea ce fac, s-au văzut și rezultatele. Deci, cumva am început într-o direcție, dar uite că ajung în altă direcție. Într-un final, Deci să știi? înțeleg că a fost prima și prima oară a fost pentru bani. Da. E ca femeile. Clar, Pentru da. bani, dar Deci după aia nu m-am îndrăgostit chipurile. eram genul care fotografiam, nu știu, ieșeam să fotografiez maci sau fluturi sau nu. N-am fost niciodată și nici acum nu merg cu aparatul după mine în concedii. Nu. Prefer să separ puțin cele două lumi, știi, viața personală și viața asta care implică fotografia. Fac fotografie, evident, și în concedii și în vacanțe, dar o fac cu telefon. Da, dar Acum văd mi-ai fotografiile, trimis dar. mie, ce mi-ai trimis mie nu era cu telefonul făcut, sau cel puțin nu Da, nu cred că sunt cu era cu telefonul, da, telefonul. sunt fotografii de Stai să le evenimente. găsesc și pe alea. O să încerc să fac și un slideshow din A, alea. tu zici, da, ei, acolo am fost în luna de miere, când am Ah, folosit stai prima oară, să puțin, zic, deci a fost Sony altceva la, acolo. da. Anul ăsta, în luna februarie, am fost în luna de miere, am stat o lună acolo cu soția mea, ea și-a luat rochia de mireasă și evident că eu am luat aparatul. La vremea respectivă aveam doar un 55 fix, deci cumva m-am chinuit un pic, pentru că stilul meu nu e 55, adică nu e focala mea preferată. Am înțeles. Hai să le Doar. spunem și celor care se uită acum la noi. Guys, este o discuție cât se poate de liberă. Dacă Bogdan, Zob și Iulius, Paul, au avut cu lecțiile făcute de acasă și au șeruit informații prețioase pentru voi, în seara asta este o discuție liberă. Vorbim despre fotografia de eveniment și în special cea de nuntă și vă așteptăm întrebările. Oricât de plăcute sau incomode ar fi, Marian Sterea, poți să arunci două, trei întrebări acolo pentru Florin, prietenul tău. Mai incomode, așa te rog. Vă așteptăm. Bun. Da, ideea e că eu o să și fiu speaker anul ăsta la două conferințe și Poți să zici care, că nu e nicio problemă, nu... o să fiu speaker la webcam, de-abia aștept, adică și așa s-a amânat un an și Și de-abia toată lumea așteptam e să. dornică, am văzut că e Da, nebunie. și eu, la ITF, la Timișoara, salut pe cei din Timișoara, Cătălin Anghel și toată gașca de acolo. S-au amânat de anul trecut, acum s-au pus cumva în aceeași perioadă și așa trebuie să mă concentrez pe situația, să fac două prezentări diferite. În general, îmi place să vorbesc liber, îmi place să existe dialog, mai puțin monolog, nu știu. Așa că simțiți-vă liber să mă întrebați ce vreți. Eu vă pot povesti cum e viața mea în evenimente, Cum este ce viața ta mă. în evenimente? Hai să vedem o zi a lui Florin Ștefan, începând de dimineață, te trezești, cafeaua. Cum arată o zi de eveniment a ta? Da, aveam niște tabieturi în 2019. Anul ăsta m-a prins un pic nepregătit și cred că în situația asta suntem toți. Venind după 2020, care a fost cum a fost, cu blestemata asta de pandemie, eu nu mai, îmi propusesem să nu mai fac vreodată greșeala din 2019, când am avut extraordinar de multe evenimente, peste care, din fericire, am trecut cu brio. Le-am livrat în timp, chiar mai devreme. Îmi place să livrez fotografiile mai devreme decât e stipulat în contract. La vremea respectivă mă organizam extrem de bine, în sensul în care îmi calculam toți pașii, să zic așa, în fiecare zi, nu neapărat în weekend.
încercam să fac ceea ce îmi place în timpul săptămânii, da? Aici la mine cel mai mult e vorba de alergare, îmi place foarte mult să alerg, lucru pe care nu mai pot să-l fac acum pentru că sunt implicat atât în fotografie cât și într-un proiect nou și drăguț, care O mi-ocupă să destul de vorbim și mult timp. despre aia. Da, o să Da, vorbim. sper, chiar Cu siguranță o să sunt vorbim așa. și despre aia. Da, Bun. are legătură cu evenimentele până la urmă. Evident. Și aveam grijă ce mănânc, pentru că e foarte important în ziua evenimentului să nu ai probleme de astea de digestie. Eram foarte, foarte Ai calculat, avut cred vreodată probleme? că. Măi, nu. Nu, dar tocmai de asta cred că n-am avut niciodată probleme, că am fost atent. Mi s-a întâmplat să fiu foarte obosit la evenimente. Am Și mi s-a înțeles. întâmplat acum, perioada asta, de asta zic că sunt cam nepregătit. Sunt, să zic că m-am dezobișnuit așa să am foarte multe evenimente și uite că au venit peste noi fără să ne dăm seama, știi? Da, nu ne așteptam. Adică eu sincer nu mă așteptam să dea drumul la evenimente. Păi să zic, chiar dacă mă așteptam să dea drumul la evenimente, cumva mi-am luat niște măsuri de precauție, să zic, adică am încercat să iau mai multe evenimente într-un weekend decât aș fi putut să fac față fizic până la urmă, știi? Adică să am evenimente și joia, și vinerea, sâmbătă, duminica, e destul de greu. Și asta mi s-a întâmplat începând din aprilie încoace. Și cumva a devenit așa o mică oboseală, căreia trebuie să-i fac față și să văd cum o controlez, știi? De asta, ca un sfat pentru toți cei care ne privesc, să aveți grijă ce vă doriți de la viața profesională, cum faceți să puneți în balanță viața profesională și viața personală, pentru că, sincer vă spun, îmi lipsește cumva pe undeva 2020. Știi, am învățat că se poate trăi și cu bani mai puțini, vă spun la modul cel mai serios vorbind. Cred că asta am învățat toți. Adică eu mi-aduc aminte că în 2019 mă duceam și aruncam banii aiurea pe cumpărături, pe niște chestii, uneori inutile, iar la sfârșitul săptămânii mai erau și chestii pe care le aruncam. Asta mă refer cât de cât la mâncare. Mai erau chestii pe care nu reușeam să le mâncăm și le aruncam. Și în 2020 mi-am dat seama că nu am nevoie chiar așa de mulți bani ca să trăiesc decent. Da, să nu, efectiv să am un trai decent. Da, Cred așa că a fost este. o lecție pentru toți. Așa este, să știi, da. Cât de mult am plâns noi după evenimente, cumva având 2020 între 2019 și 2021, ne dăm seama că trăiam destul de. Adică, cred că trăiam mai mult, mai bine, mai intens, știi? Aveam timp și pentru noi. Și asta o să am în atenție să fac în 2022. Chiar și anul ăsta am început să refuz evenimente. Chiar dacă Adică sunt numai liber ei pe vineri, dată. sâmbătă, duminică? Am și Sau joi și sâmbătă, vineri, sâmbătă, duminică? duminică, na. Nu fiecare weekend, dar cam așa a fost până acum. Weekendul ăsta m-am bucurat că am un singur eveniment, te rog să mă crezi. Adică simt așa că e ce trebuie. Da, și cam așa decurgea o zi până la restaurant, mă rog, probabil că fiecare dintre noi ajungem foarte obosiți, foarte surmenați, să zic așa, mai ales dacă e cald. Eu am o problemă cu căldura, nu-mi place, nu-mi place să fie foarte cald. Am o condiție pe care o spun tuturor clienților mei. Eu mă schimb între biserică sau între ședință și restaurant. Nu merg îmbrăcat la fel. Îmi place să mă îmbrac în tematica evenimentului și, în consecință, mi-iau un timp pentru mine în care, nu știu, fac un duș, mă schimb dacă evenimentul este la mine acasă, pentru că știu exact cât de repede pot să ajung dintr-o parte în alta. Dacă evenimentul este în altă parte, văd cum mă mulesc pe programul făcut de ei. Dar asta e o condiție a mea. Deci, între ședința de după biserică și restaurant, am un timp de răgaz pentru mine. Și apoi ajung la restaurant în momentul în care ei primesc invitații. Nu știu dacă e bine sau e rău, pentru mine a funcționat
Știu că sunt păreri împărțite, trebuie să fim mereu lângă miri, trebuie să prindem momente, trebuie să facem să dregem. Pentru mine este foarte important să fiu eu bine, să mă simt bine și atunci să pot să continui la restaurant. La restaurant încep cu o cafea, apoi de cele mai multe ori un pahar de Aperol. Și de aici seara pornește. Iar punctul de termen de final, să zic așa, de cele mai multe ori este între ora 3 și 4. Da. Am adică înțeles. Tot la fel am grijă să le spun oamenilor că noi nu stăm mai mult de, indiferent cât stau ei și ce se întâmplă acolo, nu zic că n-am depășit ora 4, dar încercăm să nu... Ai stipulat în contract chestia asta? Adică ai stipulat, bă, eu stau până la ora... Nu, până acum n-am avut. Probabil că o să trec, că am văzut că pe pandemie, am văzut de la pandemie că e mai bine să treci anumite lucruri. Dar le spun verbal, le zic și le reamintesc în ziua evenimentului sau cu zi înainte de eveniment. Seara noastră nu se termină când se termină seara lor. Nu are nicio legătură. Decât dacă sunt lucruri care se întâmplă acolo extraordinare, nemai văzute pentru mine, da? Nu știu. Odată la 2 ani se aruncă cineva în piscină cu o cască de motociclist pe cap. Evident că o să rămân, că nu sunt nebun să plec. Dar altfel, nu stau. Pentru că nu se mai întâmplă nimic. Efectiv, sunt doar prietenii și stau la băute și, da. Și eu știu la fel de bine că eu dacă aș rămâne la o petrecere, nu aș vrea să rămână și fotograful să mă fotografieze pe finalul zilei. Deschis, da, și cam așa la cămașă, fără cravată, la bustul gol. Când? Eu? După. Cam asta se întâmplă. Da, nu. Adică... Nu, dar nu e neapărat, nu vreau să mă văd în fotografiile de dimineață de la un chef. Vrei să-ți aduci aminte de tine cum erai frumușel la început? Cum? Vrei să-ți aduci aminte de tine cum erai frumușel la început? Încă nu știu ce am, mă uit tot în partea asta pentru că eu te văd aici și tu mă vezi dintr-o parte. O să mă uit numai în față ca să fie mai ok, așa că scuză-mi semiprofilul sau profil, cum mă vezi. Fii atent, hai că am o întrebare. Guys, dacă mai aveți întrebări, shoot! Așteptăm am aici. De la Florin, nu? Florin Harmanu, da, salut Ștefan, salut Florin. O primă întrebare, ce s-a schimbat în modul de lucru, workflow, de când ai trecut în tabăra Sony? Eu înainte aveam, pot să zic ce aveam, nu? Sau? Poți să zici. Atâta timp cât acum ești pe Sony. Da. Ca paranteză, glumesc, no. Cred că atunci când am fost sunat, să particip la emisiune, ei nu știau că sunt pe Sony neapărat. Știau că o să trec pe Sony. Am înțeles. Da, ce s-a schimbat? Măi, nu știu dacă pentru cei care urmăresc așa ce am făcut eu de-a lungul timpului, cumva mi se pare că prelucrarea fotografiilor a devenit un pic mai blândă, știi? La mine. În ce sens mai blând? Sensul în care nu mai exagerez cu nu, culorile, nu mai tragi de culori. Dacă înainte neapărat exageram, dar da, de ce? Vă spun de ce, pentru că Nikon mă făcea să exagerez. În sensul în care nu-mi plăceau culorile. Efectiv, nu știu, culoarea pielii nu m-a atras niciodată. Așa s-a nimerit să fiu pe Nikon și eu nu am plăceri din astea nebune spre un brand. Nu zic că o să mor, știu că sunt zilele Sony, dar probabil că nu o să mor cu Sony în brațe, nu știu. Vedem ce va fi. Nu știi ce-ți rezervă viitorul. Na. Cum? Nu știi ce-ți rezervă viitorul. Exact, nu știu ce-mi rezervă viitorul. Așa am apucat pe drumul ăsta cu Nikon și am mers pe drumul Nikon până când am ajuns pe Sony. Până când Sony, am considerat că Sony are un aparat suficient de bun, și o să vă zic și care, astfel încât să suplinească părțile bune de la Nikon, dar și să vină cu un plus. Da, ca să închei cu întrebarea lui Florin, lucrez mult mai repede. Da? Deci fac mult mai repede fotografiile de la un eveniment decât făceam pe Nikon. Eu, fotografiile pe care le predau sunt în general prelucrate în Lightroom, da? Și anumite fotografii, dacă e cazul, le duc în Photoshop sau în... Da, asta bănuiesc că nu foarte multe, câteva bănuiesc, nu? Da, dacă... câteva. Așa a fost mereu oricum și pe partea de Nikon. Doar că
De ce spun că s-a schimbat? Când aveam Nikon înainte, foloseam preset. Deci încercam toate preseturile astea de există pe net, Tuman, Chrisman, toate. De când am Sony, efectiv la fiecare eveniment, trag stânga-dreapta, stânga-dreapta de contrast, de shadows, de anumite chestii și punct. Adică asta este. S-a terminat. Pentru că, nu știu, mi se pare că e acolo, e ce trebuie. Nu are sens să stric ceva ce e ok. Nu știu. Așa îmi dă mie feeling-ul ăsta. Bine, nu ăsta a fost motivul pentru care am trecut pe Sony, pentru că știu că o să fie și erau discuții și în momentul când am trecut îmi spuneau prieteni, băi, nu, că n-au culorile bune, că n-au, băi, uite că A92 are culorile bune, nu știu, alt Sony, că n-am lucrat cu alt Sony. Eu am A, luat deci A92. tu ai sărit direct la Mercedes. Da. Păi dacă aveam de 850, ce era să fac? Să mă apuc să iau de la capăt? Nu. Mi-am luat A92. Mi-am luat Care de fapt nu A92 e și... Mercedes, e de fapt un Maybach. Că Da, n-ai da, da, decât un A1 da. peste. Da, acum să nu vă imaginați, ca workflow merge mult mai repede, dar eu, ca modalitate de a fotografia, încă nu m-am adaptat la Sony. Deci eu în momentul ăsta nu m-am adaptat la Sony, nu m-am obișnuit cu focusul lui, nu... E diferit. Nu știu, e diferit. Înainte aveam o mare greutate pe umeri, să zic așa, și în mână. Mă obișnuisem cu el. Mă obișnuisem să mă uit mereu pe ocular. Acum trebuie să mă obișnuiesc să mă uit și pe live view și pe ocular, depinde de situație. Și nu știu, nu să zic, poate nu încadrez la fel de bine într-o situație pe live view sau, nu știu, încă nu m-am obișnuit. Și nu m-am obișnuit mai ales pentru că nu am tot ce îmi trebuie ca și obiective. Spuneam că în luna de miere am fost cu 55 de milimetri. Între timp am achiziționat un 35 de milimetri cu 1.4 și cam asta am. Și un blitz mic de la Godox. Deci eu cu asta fac evenimentele. Încă nu am ce-mi trebuie și cu ce eram obișnuit. Și de asta, în cel mai rapid mod posibil, o să-mi cumpăr un 16-35 de la Sony. Deci n-ai... Tu câte obiective ai acum? Acum, în acest moment? Da. Două. Un 55 și un 35, din care 55-ul folosesc doar... nu știu ce să zic, doar așa ca să-l folosesc. În mare parte folosesc 35. E fotografiile pe care, nu pe Și care le vrei ai să tu, că ții alea un sunt cu 50. 16x35? Adică îți place mai mult să tragi angular? Îmi trebuie un 16-35 pentru că am nevoie de un 17-18 mm. Adică chiar am nevoie. Ceva mai wide. Mergem. Da. Sunt încăperi care sunt foarte mici, sunt anumite situații, anumite fotografii pe care nu am cum să le fac cu 35. Și probabil că o să-mi iau 16-35 și o să decid dacă îmi păstrez 35 de milimetri sau o să-l vând. Asta rămâne să-mi demonstreze timpul. Da, În și principal, experiența. trecerea mea pe Sony. Ok, văd că au mai scris Eduard, Adrian, o să le răspundem și lor. Da. Și Dar mai simt și să pe nu pierd YouTube. ideea. Motivul pentru care am trecut la Sony a fost pentru că am vrut să fiu mai rapid. Eu, ca și om, sunt un tip destul de energic, ca și persoană. Și simțeam că 850 începe să mă limiteze din punctul ăsta de vedere. Da, mi se părea că e greoi, mi se părea că mă rupe la spate. Oricum eu am renunțat de 3 ani de zile sau de 4 ani de zile să mai trag cu două camere. Da? Deci eu nu trag simultan cu două camere. Asta nu de acum dinainte. Asta este motivul pentru care eu momentan nu am un backup de la Sony. Eu în continuare am un aparat vechi dinainte, a trebuit să-mi păstrez un 35 mm, că poate se întâmplă ceva, și un 85 pe care încă nu l-am pus la vânzare. Dar eu trag cu o singură cameră, da? Pentru că mă durea spatele și ajungeam cocoșat la restaurant, am încercat să-mi ușurez cât mai mult și să-mi adaptez stilul de a fotografia la, nu știu, și la nevoile fizice, dacă vreți așa. Iar Sony, nu știu câți dintre voi trageți cu Sony în momentul ăsta, dar credeți-mă că ziceți că aveți o jucărie la voi.
Vă povestesc o fază funny de acum 2 săptămâni de la o cununie. Se poate, nu? Te rog. Așa. Eram la o cununie, făceam fotografii, era o cununie destul de restrânsă cu vreo 40 de invitați. Eram într-o locație destul de frumoasă lângă un lac. Mă rog, am făcut fotografii. La un dat erau afară doi tipi care serveau șampanie și se uitau la mine cum încercam eu să fac o nebunie de-a mea din asta cu o siluetă, cu o umbră, cu o drăcie. Și am intrat în vorbă cu ei pentru că îl cunoșteam pe unul dintre ei din vedere. Avusese un laborator foto în Craiova la un moment dat și am zis că ne știm și a dat și seama că ne știam dinainte de 15 ani. Și îmi zice, băi, cât costă aparatul ăsta al tău? Că uite, eu i-am zis prietenului meu că e 25 de milioane. Și eu îi zic că nu, e 250 de 50 milioane, de știi? milioane. Și el zice, băi, nu cred. Zic, te rog să mă crezi. Am intrat pe F64 și am arătat, uite, ăsta este aparatul. Și îmi spune, da, îmi face așa o confesiune, îmi spune, băi, deci eu am crezut că ești un tip care ești amator, da, care ai și tu un plici din ăsta o jucărie și faci fotografii pe aici, ești prieten cu ei. Lucru care pe mine nu mă mai deranjează de ceva timp, oricum nu mă interesează ce crede lumea despre mine, dacă sunt profesionist sau amator. Eu știu că sunt profesionist în sufletul meu, știu ce fac ca să fiu profesionist. Chiar nu mă interesează că arăt ca un amator, că aveam un aparat mai micuț. Deci dacă știți că aveți problema asta și contează imaginea, nu vă luați un aparat micuț, că o să zică lumea că sunteți amatori. Dar dacă voi știți și sunteți stăpâni pe ceea ce faceți și puteți oricând să demonstrați prin ceea ce faceți, puteți să vă duceți și cu telefonul la eveniment, la modul cel mai serios. Adică nu contează până la urmă. Mărime. N-am tras cu Nico 10-6, zice Costi Manolache. Da. O să povestim. N-am tras. N-am ajuns pe mirrorless la Nico. Da. Și trecerea a fost pentru că efectiv majoritatea oamenilor pe care îi cunosc și îi apreciez s-au mutat pe Sony. Și am fost pe lângă ei așa și am văzut Sony, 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 Sony. Într-adevăr, Sony aveam peste păreri și de tot. la alte persoane pe care le apreciez despre 10-6 sau 10, care o mai fi. Dar efectiv mă plictisisem de Nico. Deci nu mai puteam. Mi se pare că... Da, nu știu că e frumos să... Da, nu știu. Mi se pare că e ca și cum vreau să ascult... Eu nu știu acum mirrorless-urile, pentru că nu le-am folosit de la Nikon. Dar efectiv să trag în continuare cu DSLR-ul era ca și cum aș pune acum muzică de pe pick-up. Am Na, înțeles. dacă vreți o comparație. E frumos să asculți muzică pe pick-up, cum e frumos să fotografiez pe film. Dar efectiv mă ajută, e ușor, este foarte ușor aparatul, este simplu de folosit. Dacă îi dai de cap. Eu mai am puțin pe la focus. Păi să-ți zic că când te duci acum la webcam să-ți mai facă un mic instructaj, Da. Marian. Da. Ca idee, trecerea, că mă întrebai la un dat, trecerea a fost extrem de rapidă. M-am decis în decembrie să iau Sony. A doua zi am găsit să vând 850-ul. Am profitat de ocazie pentru că 850-ul îmi făcuse în 2 ani de zile 180.000 de cadre. Da? Deci cumva trebuia să-i schimb shutter-ul și atunci am făcut trecerea la Sony. Nu aveam niciun obiectiv când am rămas fără aparatul meu de bază. Am împrumutat de la băieții de pe video, de la Mitești, de la Andrei, un 28-75 de la Tamrom și m-am dus și am tras cu el fotografiile de Crăciun, toate m-am dus cu Sony, habar n-aveam, nu citisem cartea, m-am dus direct la ședință cu el, am dat pe ochi de animal, nici nu mai știu pe ce, că nu știam și am fotografiat, adică n-a ratat niciun focus la modul ăsta. Acum mai ratez pentru Versus, că dacă dracu. stai să te gândești acum DSLR-ul, că știi, din 10 fotografii poate aveai 3 în focus. Da, Sau da, da, da. 4. Ratam foarte mult înainte cu DSLR-ul. Ideea este că și acum mai ratez din când în când pentru că eu mai trag și cu punctul pe mijloc sau pe zonă, nu trag neapărat cu tracking. Când sunt foarte mulți oameni, prefer să controlez eu și să. Să-ți alegi subiectul Da. care vrei să fie în Hai că focus. văd că s-au făcut vreo 5-6 Hai! întrebări și chiar vreau să le Hai! răspund. Le citești tu sau? Sigur. Salutare Ștefan, salutare Florin, de la Adrian.
Florin, cum îți alegi locațiile pentru ședința foto dintre cununia civilă, religioasă și restaurant? Sau treci de dres astfel încât să nu fie aceleași locații, ca să zic, clasice din Craiova sau alt oraș? Bine, da, când eu ești știu în alt oraș, din Craiova, na. De asta mă întreabă de Craiova. Ideea este așa. Ce înseamnă clasic? Clasic, acum 7 ani când m-am apucat eu de fotografie, însemna altceva. Între timp, fotografiile pe care le-am făcut eu timp de acești 7 ani, în timpul acestor 7 ani, au devenit clasice. Da? Eu sau alți fotografi. Adică, la momentul respectiv, în Craiova, de exemplu, lumea mergea în parc și în grădina botanică și cei care vreau să fie mai cool nu voiau un parc și în grădina botanică. Și auzeam numai chestia asta. Băi, nu vrem în parc sau în grădina botanică. Uite așa, că ăsta e... avem un parc foarte frumos în Craiova, pentru cine nu știe. Parcul Nicolae Romanescu e unul dintre cele mai mari parcuri naturale din Europa. E foarte frumos, deci mulți poate ar vrea să aibă parcul respectiv. Ideea e de cum comunici clienților și de perioada anului. Eu, de exemplu, primăvara nu mă duc în parc, că nu-mi place. Este verde și nu-mi place. Dar toamna prefer să merg în parc. Deci, cumva clasic, Adrian, nu mai e clasic să pui doi oameni și să se uite la tine și clasic poate să fie și o siluetă în momentul de față de la ce am văzut prin concursul. Deci siluetele, când făceam siluete acum 7 ani, nu știu ce să zic, dar acum absolut toată lumea face siluete. Deci am putea să trecem silueta la clasici. Cum de altfel lumea a început să facă fotografie din dronă. Dacă acum 2 ani fotografiile din dronă nu erau cine știe ce și erau doar câteva fotografii frumoase, acum sunt fotografii foarte multe din dronă. Deci clasic poate să însemne în scurt timp și o fotografie din dronă și, nu știu, anumiți miri să vină la noi peste 2 ani să zică nu vreau fotografiile alea clasice, din dronă, cu umbre, cu siluete, vreau altceva, nu știu, vreau să mă pozez pe mine când mă uit la fotografie. Deci clasicul dăm până la urmă noi și perioada în care noi activăm ca și fotografi. Eu așa o văd. Da, el se referea la locațiile clasice. Păi da, el se referea la locațiile clasice în sensul în care clasic poate să însemne parc sau clasic poate să însemne grădina botanică. Dar la mine clasic a devenit străduțele din centru vechi. Asta încerc să spun. Am fost de atât de multe ori la început acolo, încât acum a devenit clasic pentru mine. Eu nu mai știu, încerc să găsesc altceva pentru că efectiv nu am unde să mai duc. Bine, hai să te întreb altceva atunci. Tot legat în același registru. Te duci, faci o prospecție înainte, întrebi dacă ești în alt oraș, de exemplu, na, știu că am ieșit o să vii în București. Îi întreb unde ați vrea să mergeți? Nu sunt genul, depinde foarte mult de client. Dacă clientul simt că își dorește de la mine să... Sunt clienți și clienți. Sunt genul de clienți, probabil că toți știm treaba asta, sunt genul acela de clienți care spun, băi, te-am ales pe tine pentru că am văzut că tu faci fotografii instantanee. Deci cred că fiecare dintre noi am auzit chestia asta. Indiferent dacă tu nu faci fotografii instantanee, adică dacă tu prezinți ceea ce prezinți, tu nu sunt fotografii instantanee. Ei cred că sunt instantanee sau, mă rog, habar n-am. Uite, fotografia asta pe care o văd eu în acest moment cu trei oglinzi și așa, probabil că cineva care se uite o să zică, băi, deci ăsta cred că e un instantaneu. Deci omul ăsta a prins-o pe fata asta în trei oglinzi, în timp ce se machia în cameră, sau nu e un instantaneu, da? Dar e făcut atât de bine încât privitorului se pare că este un instantaneu. Nu mă duc înainte să văd locațiile, mai ales dacă sunt în Craiova, pentru că le cunosc și în funcție de timpul pe care l-am la dispoziție, aleg în funcție de timpul pe care l-am la dispoziție și de tipul clientului pe care l-am, aleg unde să merg. Și contează foarte mult la mine și vestimentația. Da? Că văd că el mă întreabă cu cununie civilă, da? Deci, except în nunta, că sunt îmbrăcați în rochie de mireasă și mă rog, costum, în general mă ghidez după ceea ce, în ce sunt îmbrăcați. Da? Contează foarte mult. Nu poți să duci niște oameni care sunt îmbrăcați clasic în, nu știu, abar n-am. Nu știu, sau poți. Poți să faci ce vrei până la urmă. Dar când merg în altă parte, prefer să studiez locația, pentru că nu o cunosc. Da, uite, și când ajung în București și sunt anumite locații, mă plimb un pic, mă uit, văd despre ce e vorba, mă documentez un pic acolo, dar nu-ți imagina că îmi fac temele, vin cu 3 ore înainte și, v-am zis, timpul meu este prețios, cum și al vostru trebuie să fie sau bănuiesc că este, și atunci trebuie să-l folosim în interesul nostru, timpul nostru.
că nu ni-l dă nimeni înapoi. Deci, Adrian, sper că ți-am răspuns la întrebare. În Craiova merg pe intuiție și pe cum îi văd eu pe clienți. Nu există clasic din punctul meu de vedere, pentru că clasicul de acum 5-6 ani e diferit de clasicul de acum, da? Și aici motivez sau mi-argumentez cele spuse prin faptul că eu, din 2015, am început să fotografiez în alte părți decât parc, grădina botanică și muzeul de artă, ceea ce erau clasice la vremea respectivă, dar dacă te uiți în urmă la fotografiile mele, este clasic să fotografiezi în centru vechi sau nu știu unde, pe nu știu ce stradă. Pentru că așa devine în momentul în care, folosind de prea multe ori aceleași locații, încerc însă să nu, pe cât posibil, în funcție de miri, să nu, să-mi schimb, să nu repet fotografiile. Asta am încercat mereu. Și Ok, mai ales dacă mergi într-o singură hai că locație. se, scuze că ți-am tăiat macaroana, dar trebuie să luăm și restul întrebărilor și mai am și Da. eu vreo 40 de întrebări. Nu, am zis, bă, dacă nu pune lumea întrebări, măcar să am ce să-l întreb. Și am vreo Așa. 40 de întrebări, dar nu cred că o să apuc foarte mult să, măcar una, două din ele, poate spre final să găsesc ceva mai funny pe aici. Eduard, Colea, salut Ștefan. Folosești Silent Shutter atunci când n-ai nevoie de blitz, dar cropul pe fixe. Mă refer la buton customizat pe body ca să modifici focala ori 1,5 fără să mai Da, schimbi obiectivul. nu folosesc cropul pentru fixe. Ștefan, mă cred Da. că te mai... Așa. Mă auzi, da. Acum, da. Așa. Deci nu Deci folosești cropul. nu folosesc cropul pentru fixe, pentru că de-abia mă adaptez la noul sistem încât nu folosesc acest... Nu Și folosesc încă crop. Probabil... legat de Silent Shutter? Eu trag în general pe shutter-ul electronic, da? Doar în momentul în care folosesc blitz, folosesc shutter-ul mecanic. Silent shutter, nu știu dacă se referă la cel electronic sau probabil că dau La aia shutter-ul se numește. să nu se mai audă. Da. Da, e ce să zic, din punctul meu de vedere, trecerea fotografilor de la DSLR la mirrorless pentru noi nu că este o gură de aer, pentru că stilurile s-au schimbat. Iau exemplu, na, de la mine, ce foloseam înainte. Când vreau să iau un dialog cu dintre mamă și mireasă sau domnișoarele de onoare, dacă aveam ghinionul să merg cu un fotograf care, na, fotografia cu 1DX, un aparat foarte bun sau făcea într-un mare fel shutter-ul ăla. Nu mai contează dacă era 1DX sau era orice marcă. Ideea e că era DSLR și auzei, mamă, ce frumoasă ești, clank, clank. Vai, iubita mea, ești extraordinar. Clank, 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 clank. Și dacă aveai și doi fotografi pe lângă tine, auzeai numai clank. Și nu Da, puteai să așa e. folosești. N-aveai cum să folosești. Pe de altă parte, înțelegeam pe ei că n-aveau ce să facă. A apărut la un moment dat un silent shutter, s-auzea la jumătate zgomotul, dar na, se declanșa și mai greu. Acum, ce să zic, este o gură de aer pentru toți videografii. Și asta cred că știi și de la colegii tăi. Că putem Da. folosi dialogurile între oameni pentru că nu mai puteam, chiar dacă nu puteam să punem la valieră la mireasă. Și auzeai shutter-ul ăla pe fundal, clang, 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 clang. Și dacă erau doi, era nebunie, era stereo. Bun. Am Așa răspuns și e. la... Să-i Am răspund lui răspuns... Costi Manolache, mă întreabă dacă că am tras pe Nikon Z6. Nu Da. am tras niciodată cu Nikon Z6. De ce am schimbat Nikon cu Sony, care au fost primele trei motive pentru care ai schimbat sistemul. Nu am ajuns pe mirrorless la Nikon. Cel mai performant aparat de la Nikon a fost D850. Oricum, dacă vă zic trei motive, probabil că aceleași trei motive puteam să le folosești pentru a trece la mirrorless-ul de pe Nikon. Da? Deci nu are nicio legătură. Nikon, în momentul în care... Nu știu dacă Z6 are două sloturi. Nu cred că are două sloturi. Corect? S-ar putea să aibă, nu știu. Sincer, n-aș vrea Nu să știu. vorbesc pe lângă Ideea e că nu subiect. aveau două sloturi în momentul respectiv și chiar mă săturasem de culorile de la Nikon.
Și auzisem că Sony este foarte bun de la mai multe persoane. Dacă vrei, le menționez: Marius Tudor, Marian Sterea și, în principal, ei. Da? Și prietenii mei din Craiova, Laurențiu, folosește Sony. Adică sunt câteva persoane care m-au făcut să trec pe Sony. Motivele însă pentru care am trecut pe mirrorless, nu Sony, da? Sunt pentru că am vrut să fiu mai rapid. Am vrut să fiu mai silențios, atât pentru echipa cu care lucrez, exact cum spuneai și tu, cât și pentru oamenii pe care îi fotografiez. Că nu am chef să se întoarcă de fiecare dată când aud sunetul aparatului. Da? Ideea este să surprind anumite momente și nu. Înainte chiar mă chinuiam cu Nikon. Acum încă nu s-au întâmplat evenimentele așa, adică nu mai sunt aceleași reacții, dar ușor, ușor o să revină lumea la normal și probabil că o să surprind și mai multe cadre, momente și mai departe decât înainte. Și un al treilea motiv e că e ușor. Da? Deci eu pentru silențiozitate, rapiditate și greutate. De asta am schimbat, am trecut pe mirrorless. Pe Sony am trecut pentru că am fost pe lângă oamenii ăștia și, Ți-a făcut câteodată cu ochiul. te... Fii Cum? atent, hai, ți-a făcut cu ochiul Sony. Da. Fii atent, hai că avem întrebări de la colegul nostru, Marius Tudor. Marius, te Da. salut încă o dată. Are patru întrebări pentru tine. Asta o aveam și eu. Care e cea mai jenantă situație în care ai fost pus de clienții tăi? Bine, tot în genul ăsta aveam. Te rog. Vreau să mă gândesc care a fost cea mai jenantă situație în care să mă pună ei pe mine. Da. Sunt convins că sunt o grămadă. Știi de ce nu-mi vine în minte? Pentru că eu nu mă gândesc la lucrurile astea. Adică eu sunt genul de om care încerc să iau lucrurile așa cum sunt și nu prea pun la suflet toate mizerile. Sunt convins că sunt situații. Acum nu-mi vin mie exact să zic. Da. Ciudat. Atunci hai să luăm ciudat în loc de jenant. Îți zic eu o chestie ciudată, când făceam la început, când am început să fac fotografia, a venit la un moment dat mireasa la mine și mi-a zis că bunicul ei vrea neapărat să-i fac o fotografie și m-am dus acolo și îmi zice, fiule, fă și mie, tinere, fă și mie aici o fotografie, te rog frumos, pentru că vrea să-mi o pun pe cruce. Și m-am simțit așa. A, bun, da. Uite, vezi, eu nu m-am gândit. Vezi, tu o vezi pe asta o situație ciudată. Eu am genul ăsta de... Deci doar în astea 2 săptămâni din iunie am avut 3 situații la 3 evenimente de genul ăsta. Adică am fost pus în situația asta și nu de acum, dar acum în ultimele 2 săptămâni de 3 ori, dar nu o văd ca pe o situație, am văzut-o ca pe o necesitate a oamenilor. Chiar au nevoie oamenii de chestia asta și mă bucur să le fac pe plac. Ideea e că am plecat de la o fotografie de cruce și am ajuns să fac eu fotografia pe care mi-o doream cu cei bătrâni pentru ei, știi? Adică nu aia în care se uită și o pun pe cruce, dar o fotografie care să conteze pentru ei și să le placă cât trăiesc, știi? Cât sunt în viață să se bucure de ea. Jenant sau ciudat, da, de asta mă gândeam, că sunt diferite, E știi? Da, mai eu mult sunt. ciudat decât, adică situația e mai mult ciudată decât jenantă. Păi uite, Jenantă. îți dau un exemplu, dar care mie nu mi s-a părut. Mi-a zis o mămică la un botez, cumva o cheamă pe moașe și spune: hai să ne facem poze. Păi da, lasă că Florin face pe aici. Și zice ceva de genul: păi nu, că ele, de aia l-am plătit toată ziua. Ceva de genul ăsta, înțelegi? Dar eu o cunoșteam, adică știu că n-a vrut să zică. Da. Știi, eu n-am luat-o personal. Probabil că dacă spun asta, din cei 82 care se uită în momentul ăsta, 81 la noi, unul a ieșit, Nu, a apărut iar, stai, a a ieșit. apărut iar, Nu, acum. probabil că unul dintre, sunt, nu știu, 10 oameni o să zică: băi frate, dar cum să-i zic așa ceva lui Florin, că nu se poate, știi? Dar eu am luat-o ca o modalitate de a glumi, știi? Adică e jenant să auzi asta. Sau am fost la un eveniment și am făcut fotografii cu Miri, trebuia să stau doar 3 ore la o cununie, eram plătit pentru 3 ore. Și pentru că se terminaseră lucrurile acolo, ei îmi zic și zic în gura mare, așa, erau vreo 30 de persoane, zic: haideți, faceți și voi fotografii fiecare dacă vreți, știi? Da. Adică, na, puteam să zic: băi, băi, alo,
Stai puțin, că eu nu fac fotografii. Câți crezi că s-au ridicat să facă? Adică trebuie să anticipăm un pic lucrurile astea. Nu veneau toți să facă fotografii. Și dacă veneau, ce fotografii puteau să-mi ceară? 3-4 cadre, știi? Adică Da. de-aia zic, nu o văd ciudată, dar da, astea ar putea fi niște situații în care n-aș vrea să fiu pus, știi? Ok. Gen, fă și tu o ședință nașilor, că noi așteptăm să primim Invitați. invitații. Da. Dar o fac cu mare drag, pentru că, exact cum spunea mămica din exemplu anterior, pentru asta sunt plătit. Bun, hai să trecem la următoarea întrebare. Tot Marius Tudor, a doua întrebare. De ce îți e cel mai teamă că o să te lovești în fotografia de nuntă? De plictiseală. Îmi e teamă că mă voi plictisi și mă voi sătura de treaba asta. E cea mai mare teamă mea. Nu vă imaginați. Îmi e teamă că nu pot, adică mi se pare că mi-am depășit anumite limite ale mele și m-am depășit anumite bariere ale, nu știu, orice. Mi-am demonstrat mie că pot să fac anumite chestii și îmi e teamă că la un dat o să ajung să mă plictisesc și să mă satur. Și mi-a fost teamă de 2020, dragii mei prieteni. Pentru că 2020, în 2020 mi-am mai pus așa și mi-am demonstrat anumite situații mie, pe care oricum le bănuiam, că fiecare e pentru el. Și nu mă refer aici la fotograf, mă refer la client. Da? Clientul, pe cât l-am înțeles noi în primă fază și am încercat să trecem peste faptul că nu noi am inventat pandemia asta, deci nu noi trebuie să dăm avansuri înapoi sau să anulăm evenimente sau să ținem date ocupate, ei nu au înțeles treaba asta. Și mă bucur că s-au dat drumul la evenimente în 2021, pentru că nu știu unde ajungeam. Deci, la modul cel mai serios, ajungeam să nu mai fiu aceeași persoană. Pentru că nu pot să mă mut de 2-3 ori fără să ai, sau măcar să mă întreb dacă eu vreau să te taxez diferit, știi? Da, era o situație destul de ciudată pentru ambele părți și pentru noi, pentru că nici ei nu au inventat pandemia, cum nici noi n-am inventat-o, dar pe de altă parte, sunt mulți care ar fi trebuit să înțeleagă că nu poți să-ți muți la nesfârșit să-ți ocupi datele, știi? Adică, na, uite, eu am avut un exemplu, am avut 10 nunți care s-au bătut pe două date. 10 iulie și în septembrie, la început, 3 sau 4, ce văd, 4 cred, 3, nu știu care e sâmbăta, și aveam de ales, adică rămâneam din start fără 8 nunți, că trebuia să aleg unde să mă duc, din 10. Na, a fost ciudat, dar na, trebuie să fac chestia asta. În fine, bun, hai să trecem mai Da. departe. Da, deci asta a fost. Mă mai întreabă Marius ce trebuie să știe un client despre tine și despre modul tău de lucru, astfel încât să te asiguri că o să aveți o colaborare foarte bună. Să știe că mie îmi plac lucrurile adevărate și sunt un om care, nu știu, cumva ce în gușe și în căpușe și cei care mă cunosc știu asta. Nu mă ascund după deget și îmi place să spun lucrurilor pe nume, da? Și așa îmi place să fie și ei. Și așa îmi place să lucrăm și de asta clienții mei sunt prietenii mei sau devin ulterior prietenii mei. Pentru că așa sunt eu ca om și așa vreau să-mi trăiesc viața. Și așa vreau să-mi fac această meserie, meserie între ghilimele, dacă vreți, pentru că atâta timp cât îți place ceea ce faci, nu prea mai e meserie, e o plăcere. Da? Deci asta trebuie să înțeleagă, că vreau să aibă un prieten în ziua aia, alături de ei, nu neapărat un fotograf profesionist de nuntă. Bun, hai să trecem la ultima întrebare de la Marius. Asta probabil mai mult ca sigur că a gândit-o acum, la cald, la rece, cum a gândit-o, dar a gândit-o bine. Dacă te-ai apucat de fotografia de eveniment pentru bani, din ce motiv o să te lași? Da, probabil că o să mă las pentru mine. O să mă las pentru că vreau să-mi trăiesc viața așa cum vreau eu. Și nu o să mă las dintr-o dată, și o să mă las treptat. Și cel mai probabil o să-mi cresc prețul până când nu o să mai ia lumea. Să știi că asta nu este cea mai bună metodă. Da. S-ar Oricum, putea la să asta ai o lucrez. surpriză.
S-ar La putea să asta ai o lucrez. Da, surpriză, să știu că o știi. să am o surpriză, că de fiecare dată când am crescut prețul, mi s-au dublat evenimentele, mă rog, dublat, au crescut evenimentele, dar probabil că asta voi face, pentru că nu mai vreau să lucrez decât cu oameni care înțeleg și mă înțeleg și suntem pe același film. Înainte nu refuzam nimic, dar acum am ajuns la punctul la care vreau să mă bucur și mai mult de acest drum în fotografie. Nu știu, am aproape 40 de ani și sincer, nu știu ce aș mai putea. Am demonstrat ce am avut de demonstrat. Dacă o să mă las de fotografie, nu o să fie pentru bani. Adică să fac altceva din care să fie mai mulți bani și o să fie pentru ceva care mă face mult mai fericit în momentul respectiv decât fotografia. Eugen Cam Costin, așa. care sunt situațiile de care te-ai lovit când vine vorba despre focus? Ai mintit de 3 ori de el. Care sunt situațiile? Păi am plecat cu... Măi, Sony mi se pare atât de performant ca focus, încât nu mă depășește în punctul ăsta, nu știu ce să zic. Am situații în care prefer să-l controlez eu acolo unde vreau. Încă n-am ajuns, de-abia aștept să mă întâlnesc cu Marian și cu Marius să-mi arate, oricum mi-a mai dat Marius un hint săptămâna trecută. Poate nu știu eu combinația bună, adică nu pot să fi. Ideea e că eu stăteam pe trekking și îți fuge la evenimente, depinde de situație, poate eu vreau să focalizez, nu știu, prin spate sau... Și nu știu încă să-l controlez eu cum trebuie. Mă gândesc că trebuie să mă duc pe zonă, mă gândesc că trebuie să mă duc pe, nu știu, wide. Încă nu am avut timp să mă joc, pentru că am început direct cu el și nu sunt genul de om care să stau să studiez. Nu sunt. Le prind cumva din mers. Dar credeți-mă, nu știu ce să mai șterg de prin poze, pentru că toate sunt clare oricum. Cam asta e situația. Înainte multe Cunosc. ajungeau la gunoi pentru că erau neclare. Da, cunosc situația. Cristi Iulii 3 din 10, hai că nu e chiar așa cu DSLR-ul. Cristi, în momentul în care folosești la un moment dat un DSLR, uite, îți iau un Mark 3, m-am lovit de situația asta. Sau orice alt aparat, nu trebuie neapărat asta. Odată cu trecerea timpului, hai să nu vorbim de alte branduri. Odată cu trecerea timpului pe DSLR, focusul ăla nu mai este unde trebuie. Și asta zic pentru că înainte foloseam un aparat DSLR, acum folosește soția mea aceeași lentilă numai pe un mirrorless. Și este o diferență de la cer la pământ. Noi crezând că trebuie să mergem cu lentilele, să le ducem cu obiectivele, să le ducem la calibrat, ei bine, nu a fost așa. Acum, na, poate nu sunt 3 din 10, poate sunt 7, 6. Ideea e că te întâlnești de multe ori în situația în care ai fotografii foarte faine, dar nu sunt în focus. Și pe aia le bagi în... Te rog. Eu n-am înțeles la ce se referea cu 3 din 10, sincer. Am zis noi la un moment dat, sau eu am zis că 3 din 10 fotografii pe DSLR nu erau, adică Ah, erau da, doar nu 3 știu, în da, focus. nu le-am Nu numărat, dar știu v-am zis, procentul. sunt cu totul alte motive. Pe lângă focus, e vorba și că e ușor, na, mă Da, simt da. bine cu el, I-am e răspuns fiabil. ca să înțeleagă. Deci nu e Da. cam ceva cu DSLR-ul. Pentru mine, exact cum a zis și Florin mai devreme, mi se pare că DSLR-ul a rămas undeva, ar trebui pus în vitrină, că acolo este locul lui acum. Asta e, tehnologia avansează și noi, odată cu ea, trebuie să fim pe val. Așa, ăsta este punctul meu de vedere. Acum fiecare face ce vrea. Da, eu nu am prins valul de la început, oricum am așteptat un pic. Da, vă zic sincer, nu m-am dus din start pe mirrorless, dar am făcut-o treptat, treptat, mă rog. Poate nu erau 3 din 10, cum am zis, poate erau 6, 7, în fine, Am mai ales contează. momentul când nu erau evenimente să trec pe Sony. Da. Eduard Colea, te-ai gândit să te joci un pic și pe video, nu Da, neapărat la evenimente, ci pe alte proiecte. m-am gândit. M-am gândit, Oh. dar din păcate nu am timp. Să știți că eu cumva văd video, văd scenarii, văd regia, am chestia asta, dar nu, efectiv nu m-am jucat, adică nu fac ce face Iuliu, să niciodată nu m-am gândit. Am vrut la un moment dat să o filmez pe soția mea. Am idee cum, pentru că am participat
și la niște workshop-uri de video și mai mult de atât, oricum mă sfătuiesc mereu cu băieții, cu Andrei Ursu și cu Mitel Corăci și știu, adică îi văd, știu ce trebuie să faci, știi? Până la urmă, video este o succesiune de cadre foto. Da, numai că Dacă ai ai în idee, tu plus. fotografiezi. Și în plus, cred că aparatura asta nouă, deși n-am încercat, dar am văzut la ei, cred că te ajută un pic. Nici nu cred că îți mai trebuie gimbal sau... Da, nu neapărat de asta, nu mai bag în seama asta. Pentru mine, cel mai important acum, pentru mine, este sunetul. Dialogul între oameni până la restaurant, aia este cel mai important pentru mine, pentru că pot să creez o poveste. Mă loveam de acel shutter care mă termina non-stop-ul, auzeam, și la un moment dat când vrei să construiești ceva, rămâneai cu shutter-ul ăla, clang, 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 și l-auzeai non-stop și devenea stresant. Na, ce zici tu de fotografie, că video este o succesiune, da, într-adevăr este o succesiune, numai că la noi la video mai avem ceva în plus pe care voi nu o să aveți niciodată. Da, Sunet. sunetul. Care ăla face foarte, foarte, foarte mult. Da. Ăla Eu poate asta... să-ți inducă stări, adică e o diferență de la cel la pământ între Așa video este. și foto. Așa este. Și pe cât este, poate este, nu pe poate. Sigur este mai greu și mai de durată să faci un video, dar poate, prin simplu fapt că aveți sunet, vă ajută mai mult. Da, da, da. Adică dacă te duce un pic capul să știi ce să alegi pe acolo, Asta zic, e... adică, nu știu, eu zic, iau ca un exemplu ziua nunții, mama intră, își vede fica, na, acum că sunt părinte știu ce înseamnă chestia asta, știi? Până acum nu le înțelegeam. Asta o să vezi și tu, în curând, Doamne ajută. Să fie 2, 3, câți ori fi la tine, tot așa, cu mustață. E ok? Da. Ai înțeles ce am zis? N-am înțeles, că mă uitam la ce îmi scriu prietenii noștri care ne urmăresc. Da. Ideea Primim că mesaje, asta este bine. Chiar mă bucur că n-am mai intrat de ceva timp live la un moment dat. Anul trecut făceam chestia asta, aveam o emisiune live din același fotoliu și criticam fotografii și mi-era dor un pic. Dar e ca un exercițiu bun. Și mai zic încă o dată, ne vedem la webcam și la idee. Am așa. înnebunit, de-abia aștept să vă văd și sper Revenim. să ne pupăm și să ne strângem în brațe și să bem din aceleași pahare, că nu mai pot. Fără nicio problemă. Revenind la sunet ca să îmi duc ideea până la capăt. Intră mireasa în casă, în cameră, vede mami, o ia în brațe, o pupă, îi vorbește ceea ce vouă vă lipsește. Iar momentul ăla când mama îți vorbește sau, nu știu, fica sau oricine sau o prietenă îți vorbește, aia îți creează emoție. Nu știu, la fotografie, da, vezi o imagine, îți creează emoție, dar sunetul ăla ajută foarte mult. Așa Bun, este. hai Dar să momentul trecem. în care mama plânge și lacrima îi curge pe obraz și ai prins, o fotografie face cât 1.000 de cuvinte. Da, și nu. De asta suntem Pentru că, speciali. De asta suntem speciali fiecare știi în de ce parte, nu pentru face? că e Pentru așa că de minunat. eu în slow motion pot să prind cu 240 de frame-uri, de când pică de aici până ajunge aici. Tu ai un singur frame. Sau Omule, nu două. trebuie să mă convingi, eu iubesc ceea ce faceți voi și vă apreciez foarte mult. Și toți videografii cu care am lucrat, chiar dacă nu am lucrat cu echipa cu care lucrez în mod normal, am încercat să nu le tai cadrele și am încercat să mă înțeleg cu ei și eu n-am o problemă cu videografii. Iubesc ceea ce faceți și bravo vouă, a schimbat fața videoului în România în ultimii 3-4 ani. Poate Hai și să. mai mult dacă mă gândesc la tine. Beatrice, Miriam, mulțumesc. Beatrice, Miriam, salut Ștefan. Nu știu care dintre noi Ștefan, că noi suntem doi Ștefani acum. Cum ai reușit? Era vorba despre tine. Cum ai reușit să ajungi să faci fotografia de eveniment? Cum ai început Păi, mai exact? cred că am zis mai devreme, dar o Da. să mai spun o dată dacă e Beatrice. Făceam fotografii de produs. Nu vă gândiți că făceam fotografiile de produs pe care le vedem acum. Făceam fotografii la anumite produse pentru că nu puteam să le cer fotografilor, că și pe vremea aia, ca și acum, nu te băgau în seamă. Foarte puțini sunt care trimit fotografiile la prestatori. Și nu erau telefoanele de așa natură încât să pot să fac cu telefonul. Că dacă aș fi avut telefonul ăsta, cred că nu mă mai apucam de fotografie. Și apoi am rămas fără businessul respectiv și am rămas cu aparatul.
ce era să fac. Adică a fost cumva pasul firesc pentru a câștiga bani. Și o spun cu cea mai mare, adică fără nicio lipsă de așa, nu știu, că ar trebui să zic, domne, hobby, fotografie, nu a fost așa. Dar dacă vă uitați la fotografiile mele, o să înțelegeți că am sufletul acolo în momentul ăsta. Și nu de acum, de câțiva ani. Dar în prima dată când am trecut la partea asta de fotografie, am văzut-o ca pe business, ca pe un business. Și gândiți-vă și voi, fiecare în parte, dacă vreți să o vedeți ca pe un business. Dacă nu vreți să o vedeți, e problema voastră. La un dat, viața asta în fotografie o să se termine pentru majoritatea dintre noi în fotografia de eveniment. Pentru că, efectiv, nu o să mai avem chef, vârsta, eu știu, nu Da, o știu, să orice, fie. nu o să ne Hai, mai ceară. tataie, hai să ne faci fotografii, tataie. Hai, Da, nu o să mai bunicule, poți să hai! faci fotografii unor tineri când tu ești în vârstă, știi? Și atunci bucurați-vă de anii ăștia pe care aveți, nu vă mai vindeți ieftin și nu scădeți prețurile că a venit pandemia. Că ce credeți? O să fie mai multe nunți anul ăsta și la anul. Cei care au scăzut prețurile au făcut cea mai mare greșeală. Eu am crescut prețurile. Pentru că nu există locuri. Nu există locuri disponibile. Ok, ăsta este un sfat pentru comunitate. Guys, dacă luați 1000 de euro, luați 3000 acum. Nu? Sau mai Da, mult. n-ai cum să. Am văzut asta și am văzut. Știu că se sperie mulți, că Da, nu. na, Poate nu. trebuie să te gândești la oameni că s-au speriat. Adică, na, uite, tu deocamdată știu că ești căsătorit, dar nu ai o familie, mă refer să ai și un copil. Da, nu În am copil, corect. momentul în care ai un copil acasă, pe el nu-l interesează că este pandemie, că el vrea de mâncare, el vede nu știu ce, Păi, dragul vrei meu, ce e mai tocmai bun dacă ai un pentru copil el. acasă, trebuie să te vinzi mai scump. Pentru că timpul ăla pe care tu îl petreci cu E familia ta este adevărat, neprețuit. dar când rămâi fără bani, am două exemple, nu dau nume, videografi care s-au lăsat de meserie pentru că efectiv nu mai aveau bani. Efectiv nu mai aveau bani și atunci au trebuit să se angajeze. Da. Am. E păcat, dar acum e momentul să se apuce. Pentru că Da, eu știu Doamne câți ajută! fotografi am recomandat pe anumite date, te rog să mă crezi. Deci, în ultimul, m-au întrebat acum deodată din septembrie 5, săptămâna asta. Și mă gândesc, oare o fi mai mișto decât nunta mea? Dar stai, da. Știi că te gândești că ești prost de obicei, știi? Ai gândurile alea proaste în cap de care ar trebui să scapi, știi? Dar nu scapi pentru că ești prost, probabil toți suntem la fel. Și te gândești, băi, frate, am luat nunta asta și băi, asta acum, uite ce mișto e, Bă, și parcă era mai cântă și el. mișto aia, da, Știi? mamă, Avem chestia da. asta, am încercat să mă detașez de lucrurile astea, dar nu pot. Nu știu, acum probabil că mulți dintre voi sper că zâmbiți când zic asta, dar așa e, știi? Sau ai varianta în care ai luat evenimente, știi, ai luat un botez și după aia ai zis, mamă, am luat nici jumătate de Da, preț. asta nu se întâmplă. Nu se întâmplă, nu, n-ai cum să-i botezi sâmbătă. Băi, Decât dacă. anul trecut nu mai zicei asta. Și A, cred că bun, da, bun, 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 nici de bun, Crăciun corect. sau Dacă la ești liber începutul și așa, anului n-ai fi corect. zis asta. Da, Da, acum corect, așa este. într-adevăr, nu mai iei sâmbătă, iei duminică sau vineri. Păi, suntem așa nemulțumiți, suntem așa, băi, oamenilor, oamenii în general, băi, suntem. Nu știu cum să zic, că mă uit și la mine, mă. Le spuneam băieților săptămâna trecută, băi frate, nu mai, uite și acum, e lumina asta aici, nu mai pot să pun lumină, mi-e cald. Și le spuneam, băi frate, nu mai pot de, e cald, nu mai suport. Și unul dintre ei îmi zice, Florine, spun un singur lucru, pandemie. Ai uitat când spuneai că ai poza și o muscă? Care te plătește, evident, musca, să ne înțelegem, da? Da. Ideea este că, sau doi gândași care te plătesc, ideea este că, băi, tot timpul avem chestia asta și suntem nemulțumiți când avem vrem mai puțin, când nu avem vrem mai mult, știi? Mereu. Nu știu cum să găsesc un echilibru. Nu știu cum să fac să găsesc un echilibru în toată situația asta, pentru că mereu va fi așa. Și așa și cu nunțile. A venit nu știu cine, a făcut nu știu ce, mă, să mă duc acolo, să nu mă duc. Dacă puteți să credeți că eu în momentul ăsta refuz evenimente ca să nu mai triplez sau să nu mai dublez anumite weekenduri. Nu vă gândiți că. Dar anumite weekenduri să nu mi le. Să nu se încarce foarte mult, ca să pot să fac față. Mai ales, o să vorbim de proiectul ăla mai încolo și Vorbim îmi și mai ocupă târziu de aia. destul timp. Hai să mai tai încă o dată macarona ca să mai revenim la întrebări, pentru că oamenii văd că tot comunică cu noi și hai să... A, uite,
Băi, vă iubesc mult, dar de-abia aștept să ne și vedem live. O întrebare foarte funny, și chiar sunt curios ce o să răspunzi. Ce nu-ți place la Sony? Ce nu-mi place la Sony? Da. Cine a zis asta? Eugen Costin. Credeam că cineva la care am spus că nu-mi place ceva la Sony. Ce nu-mi place la Sony? Păi n-am ajuns să-l descopăr atât de bine încât să nu-mi placă. M-am obișnuit cu o anumită tentă, o anumită direcție în culoare pe care o aveam înainte și cumva am impresia că Sony mă duce spre verde la un moment dat. Nu știu dacă e adevărat sau nu, poate din cauza încăperilor prin care merg eu, dar îmi dă un verzui în anumite situații. Dar nu atât încât eu trag rău, probabil ca și voi, majoritatea e un... Nu atât încât să nu fac micile ajustări. Eugen, eu acum fac ajustări așa doar din... Și știi cine mi-a spus asta? Marian Sterea. Marian, da. Mi-a zis, Marian bă, Sterea nu care mai și-a sta, mă, să schimbat. spui preseturi, sclavul preseturilor. Ia și trage așa ușor de ele și o să vezi că se rezolvă lucrurile. Și mi se pare că nu le mai prelucrez atât de mult. Sau nu știu, nu le Eu mai... am văzut la Habar n-am. Marian, O să am mai văzut la revin. Marian Habar n-am, exact nu știu. acum când am avut ultimul live cu el, tot la zilele Sony, am fost la el în studio. Și am făcut un live de acolo, am mers la el acasă cu Marius, cu Chico și cu scumpa lui soție Daniela și l-am văzut când a editat. Păi în 10 minute la el a editat deja fotografiile care le posta. A tras foarte puțin de slide-urile alea și cam atât. Nu tu Da. preseturi, nu nimic. Efectiv Da. cum a ieșit din aparat, a mai tras puțin de ele până când a ajuns la forma pe care el și-a dorit-o. Da, După așa care le-a este. pus pe net. Fără bătaie de cap, fără... Na, mi s-a portat și zic, ia uite mă cât de tare. Și știu că înainte el mai prelucra, dar acum Da, nu prea mai era și lucrează el. atât de mult. Da. Nu știu, poate vine o vârstă când ai alte priorități și știu că și Mariana are alte priorități. Florin Hartmanu la polul opus de situații jenante sau ciudate, care a fost cea mai memorabilă experiență sau moment la un eveniment? Băi, aici pot să vă spun o grămadă pentru că la lucrurile bune mă gândesc tot timpul, la lucrurile nasoale ați văzut că nu prea vreau să mă gândesc. Nu știu, nu știu dacă cea mai memorabilă, dar am fost, de exemplu, la o ședință foto în Torino, la niște miri, prieteni ulterior, că nu erau prietenii mei atunci. Am fost în Franța, Franța am fost, da, cred că la Nisa, parcă. Am făcut fotografie acolo. Păi, și nu m-a lăsat, mă, frate, până nu mi-a luat cadou pentru mine, că era noiembrie. Am vorbit cu Monica la telefon, vai, dar Monica e așa de drăguță, hai să-i luăm un panetone. Păi, femeie, n-am unde să bag, ești. Nu pot să bag, unde bag panetonele? M-a sunat mama la un dat și eu eram pe speaker, vai, dar ce drăguță e mama ta, e păcat să-mi luăm o cafea. Băi, și oamenii mi-au plătit toate chestiile astea, mai, nu, eu nu vreau lucrurile astea, dar s-au întâmplat și credeți-mă, niște oameni atât de mișto și atât de modești, în sensul în care nu sunt miliardari sau milionari sau poate cel puțin nu știu eu, dar foarte, asta ar fi un moment, nu știu, momente de genul să mă vadă părinții la eveniment și să știe cumva ce fac și să mă cunoască ori din spusele copiilor lor, ori și să zică, a venit domnul artist, fotograf, nu știu, e o chestie care mă bucură, sau maestru, îmi place, mi se spune maestru, vai de mine ce îmi place. Ce îmi place. Uite, și acum mi-am adus aminte de o fază jenantă, să zic. Putea să fie jenantă dacă eram genul de om care o luam ca pe o fază jenantă. La un eveniment ies afară din local, în curtea unde se stăteau oamenii să fumeze, să bea un pahar, și la un moment dat strigă un tip după mine, nu mire sau ceva, un invitat de la nuntă, și îmi zice, băi, alo, băi, maestre, vreau și eu o poză. La care eu mă întorc, aș fi putut să-i zic orice. Nu știu, gândiți-vă voi acum, într-o secundă, ce aș fi putut să-i ziceți un om de genul ăla. Băi, nesimțit, orice puteam să-i zic. Și eu i-am zis să rămânem la maestre. Moment în care au început tot să râdă, din jurul lui, el a zis, aibă că ești... Adică, o chestie în asta, sau nu știu, jenant, iar la un eveniment, tatăl mirelui,
tot mă freca să le fac poze de grup, tot mă freca și la un dat mi-a zis ceva de genul, băi, tu ești din Craiova, bă, pe ăștia nu vă suport, mă, nu vă suport. De față cu toată lumea, deci imaginați-vă că făceam fotografii de grup, eram în Slatina, da, și tatăl Mirelui îmi zicea asta mie. Eu l-am mirosit ca om cum e și l-am văzut că e un om bun, dar îi place să facă jocul ăsta. Și îmi zice, mamă, să vezi la nuntă, că eram la Comunia Civilă, zice, să vezi la nuntă, o să te omor, să pe ăștia din Craiova vreau să te n-o să faci la poze. Și am zis, să știți că eu nu am aparat pe film, deci pot să fac câte poze vreți. Și de asta m-au plătit copiii dumneavoastră foarte mulți bani, foarte mulți bani ca să vă fac dumneavoastră poze. Exact astea au fost cuvintele mele. Știi? Adică putea să fie jenant, era chiar jenant dacă eu reacționam, da, fel, știi? Da. Dar nu vreau să iau lucrurile așa, vreau să fie... Știi? Bun. Dar experiențe mișto sunt o grămadă. Da, ziceam că folosesc 35, care anume dintre obiective, Zeiss, cred că e. Da. Ce două? Da, a apărut unul acum nou. Cel cu 1.4, Zeiss, da. Na. Așa, Marian Stera, la webcam V și la petrecerea grecească, cea cu spart de farfurii de luni seara? Păi da, nu sunt eu acolo? Păi, primul. Adică mă întreabă sau credeam că îmi spune? Da, nu știu. Da, uite o chestie, că am văzut aici, să știți că face... De fapt, tu vii cu farfuriile, să înțeleg. Păi da, Marian face niște serii deosebite în care sparge farfurii. Și eu am spart farfurii cu Marian. Nu faceți ca Marian. Bine, farfurile respective sunt făcute pentru a fi sparte. Ok. Cum refuzi un client cu care nu rezonez? Nu s-a întâmplat asta până acum. În sensul în care până acum nu făceam asta, dar acum refuz pentru că am prea multe, nu neapărat dacă rezonez sau nu. Dar ți s-a întâmplat? Ocupat. Ți s-a întâmplat să ai oameni cu care să nu rezonezi? Doamne, da, cum? Doamne. Păi bă, omule, dacă câte unii vorbești la telefon, nici nu știi cine sunt. Nu vreau să vă spun ce evenimente am pus, dar nu. Da, evident că nu rezonez cu toată lumea. Dar nu știi cu cine vorbești și nu știi oricum un om cu care rezonezi bine într-o zi, poți să nu rezonezi bine în altă zi. Dar nu că, nu că s-au întâmplat să fie clinciuri, pentru că iar am avut grijă să nu fie. Dar da. Da, este în inevitabil. Cătălin, le spun că sunt ocupat. Da. Daniel Dumbravă, salutare Daniel. Florin, nu m-am mai distrat de la nunta ta. Abia aștept să ne vedem, să ne petrecem la webcam. Da, e clar. Abia aștept. E abia clar, aștept, la Daniel. Webcam o să fie nebunie. Daniel a venit la mine la nuntă din Grecia, s-a dus în Târgoviște și a venit la nuntă, deci îmi dau seama ce el și Ana, ce oameni sunt. Na, hai să trecem și pe YouTube, că sunt și câteva întrebări aici. Îi salut și pe cei care sunt pe YouTube și ne urmăresc. Alex P, salut! Dacă nu vin clienții la tine, cum ajungi ca fotograf la ei? Mulțumesc! Băi, nu mi s-a întâmplat să nu vină clienții la mine. Bun, atunci hai să... Na, poate la început. În afară de... Păi, stai din să vă gură spun în gură. Că... Din gură în gură, reclama din gură în gură. Social care media, da, probabil care că de asta mai nu s-a întâmplat să nu vină clienții. Că m-am promovat destul de bine în social media. Dar atenție, eu nu bag bani în promovare. Nu prea bag bani în promovare. Pur și simplu, se întâmplă. Din gură în gură și de pe social media. Nu știu, de pe ce am postat la vremea... Deci de acolo îți aduci clienții. În mare parte. Da, în mare parte, clar, social doar media. Că acum postează toată lumea. Asta e ideea. Eu la un moment dat când m-am apucat de fotografie am văzut chestia. Eu mă refer strict în zona mea. Eu nu știu ce se întâmpla în țară. Da? Nu, până am început să cunosc fotografii din țară și așa a durat ceva timp. Dar în momentul când m-am apucat de fotografie nu foarte mult se promovau pe Facebook sau pe Instagram, nici nu mai vorbesc. Dar nu se promovau. Nu știu de ce. Nu voiau să arate. Era, cred că atunci, o chestie gen nu, să nu-i copieze lumea, știi? Băi, știi ce? Mie nu mi-e frică să mă copieze lumea, că mă reinventez. Mă reinventez dacă mă copiază lumea. Ce să fac acum? Și eu poate am copiat pe altul fără să vreau sau...
îți rămân în Da. minte anumite fotografii. Nu vă imaginați că mă duc cu telefonul și mă uit la poze și fac, dar inevitabil îți rămân în minte anumite fotografii pe care le vezi și le faci la un moment dat. Na, ce să zic. Dar da, nu mi-e frică să mă copieze lumea. Chiar eu predau niște cursuri de fotografie în Craiova și chiar le spuneam cursanților mei că, băi, mie nu mi-e frică. Adică nu că nu mi-e frică în sensul că, vai, Doamne, cine sunt eu, să nu o luați așa, că se mai trezește vreunul să zică, băi, ce s-a lăudat ăla, că cine e. Da, Nu. Escobar de dolci. În sensul în care, dacă eu te învăț ceva și tu vii și mă depășești pe mine, să nu mai vina mea că nu am ținut pasul cu tine la modul ăsta, da? Să nu, a nu se înțelege că, vai, Doamne, ce măreție zaci în mine și nu mă poate depăși nimeni. Nu, în sensul în care că dacă eu nu sunt la fel de motivat, că despre asta e vorba. Și la, nu știu, mai zis Marius sau cine a zis, de fapt motivația, asta e motivația, cred că e. Dacă nu mai ești la fel de motivat, nu te mai motivează fotografia. Un sfat pentru cei care doresc să se lanseze în această branșă, mă întreabă Beatrice. Hai, iau-o pe asta și mai Și revenim și după aia o zici tu, pe... da. Mi se părea, cred că e la început, nu știu dacă e la început sau nu, dar mă întreabă de început și de asta. În fotografia de portret, nu știu, sincer. Am un studio de un an de zile, nu prea îl folosesc, deși ar trebui, n-am avut timp, doar de Crăciun. În fotografia de eveniment, ca sfat, fiți serioși și nu mințiți lumea și încercați să îmbrățișați această meserie și încercați să nu vorbiți de colegii voștri aiurea în tramvai și încercați să îi respectați pe toți și, na, nu știu, eu respect pe toată lumea din acest domeniu și nu înțeleg de ce de multe ori când merg pe stradă și salut pe unul care are un aparat la gât, chiar dacă nu ne cunoaștem, nu întoarce asta. Adică, nu înțeleg. Păi, fraților, suntem în același... În aceeași oală. Da? Trebuie să împărțim treaba asta între noi. Nu mai fiți invidioși, nu mai fiți pe hate, că fiecare a ajuns acolo pe forțele proprii. Dacă nu sunteți unde vă doriți să fiți, nu e vina nimănui, decât a voastră. Na, bun, hai să mai luăm o întrebare. Îi salutăm și pe cei care, încă o dată, pe cei care sunt pe YouTube. Sunt în număr de, îți zic imediat, 34 și pe Facebook 90 aproape. Dacă mai stăm o oră, probabil ajungem la 100, cu Dacă siguranță. mai stăm o oră, mi se face foame. Bun. Alin Alexandru, salutare din Târgu Jiu, te întreabă obiectiv fix sau zoom? Care dintre ele te poate învăța meserie mai multă la început? Este un începător. Ce sfaturi ai dat tu unui începător Băi, aș merge dacă să spun trage că zoom fix. sau fix? Hai să zic. Am avut perioade și perioade. Am început pe Zoom-uri, am renunțat destul de repede la ele, am trecut pe fix. Mă mai întreba Sebastian pe Facebook dacă 85 sau 105 și pentru portrete și evenimente. Eu aș merge pe 85 pentru ambele și evenimente. 105 e cam dificil să... Da, deci 85 pentru evenimente și portrete. 105 la evenimente e mai greuț de folosit, mă rog, dacă te bazezi doar pe el. Am trecut, am prins febra asta a fixelor și aveam două aparate pe mine și un 85 și un 35. Că așa învățasem eu la workshop-urile la care am fost și așa avea sens în capul meu. Băi, frate, trebuie să am... Pe Nikon am avut ultima oară înainte să-l vând, 35, 85 și 14-24, da? Ceea ce intenționez să fac și cu Sony. Să am 35, nu știu dacă 85 și 16-35. Asta o să vreau să-mi iau. Ăsta 16-35 și 14-24 în cazul Nikon era singurul zoom pe care îl aveam de 3 ani încoace. Adică pentru că atunci când aveam, nu voiam să fie doar wide, știi, simțeam nevoia să mă duc repede și de asta era zoom, să cresc un pic și spre focală, nu știu, normală, dar din păcate la Nikon nu era 16-35, că asta mi-am dorit tot timpul, de asta o să-mi iau acum 16-35. Că mă uitam la toți și aveau 16-35 și pe Canon și pe Și tu Sony, aveai numai eu nu. 14-24. 14-24, dar 14-24 nu e 16-35. Da. Dar apropo, e un obiectiv foarte bun.
pentru cei care au Nikon. Da, deci aș merge pe 85 clar, în detrimentul 105, iar răspunsul dacă fixe sau zoom, habar n-am, cum te simți mai bine, cum te faci să te simți mai bine. Important e să te simți tu bine cu obiectivul respectiv. Eu am avut toate perioadele astea în cei 7 ani, 8 ani de când fac fotografie și probabil că ușor, ușor o să mă întorc la anumite zoom-uri. Nu știu. Da. Prefer fixele. Și eu prefer fixele și zic de ce? Pentru că ești mai creativ. Din punctul meu de vedere, da, ești mai creativ pe... Da, dar trebuie să și muncești mai mult. Aia e, de-aia te plătesc. Trebuie să alergi de aia nebun, ți-au trebuie dat să o grămadă de bani, de-aia ți-au dat o grămadă de bani clienții ca să muncești și să muncești da, pentru să muncești ei. Mai mult. Ca să-ți răspund referitor la fixe, dacă ai fixe, muncești ca un nebun. Adică depinde ce vrei. Și muncești și în post-procesare, pentru că nu tot timpul ești atât de aproape încât să faci crop perfect. Da, și mai faci să... crop. Da. Să faci crop. 71 Arts. Așa se numește pe YouTube. Care este focala ta preferată? 35. De ce? De al dracu. Nu, glumesc. Cum îți dai seama care este focala ta preferată? Eu nu știu, că îmi dau și seama cu care este focala mea preferată. Și nu o spun acum. Eu acum pe Sony nu am cum să-mi dau seama, că am 35 și 55. Ca diferență, ca să vă face seama, să vă dați seama, am 35 cu 1.4 și 55 cu 1.8. Ăla este o drăcie așa mică, extraordinar de ușoară, că de-aia mă vedea ăla amator că m-a văzut cu aia mică, cu 55. Ideea este că, băi, n-ai nimic pe tine, telefonul e mai greu, adică îmi place să-l pun de multe ori. 35 mă face mai creativ, îmi place mai mult, pot să mă apropii, am anumite unghiuri, nu știu, am anumite compoziții în cadrele mele. De exemplu, am suferit foarte mult în Tenerife când am avut 35 și am avut 55 și chiar de atunci, de când eram în Tenerife, mi-am dat comandă de 35. Pentru că, nu știu, 55 nu era pentru mine. Nu, na. Dacă îl întreb pe Marius sau pe Marian, probabil că o să zică 24, știi? Adică nu mă văd. Am tras și eu cu 24. Marian are butonul ăla de crop, știi? Și da, bine, ăla oricum imediat. Poți să faci și să-ți customizezi pe body. Adică nu e... Am văzut eu pe Marian. Tot mai apasă pe ăla. Adică trage o dată așa, după aia mai... reîncadrează da. Și apasă pe butonul ăla, face crop și ai două lentile pe un singur aparat în același timp. Așa e. Da. Așa este. Bun. Stai să vedem ce mai e pe aici, ce mai e pe aici. Oana Ian ne întreabă dacă RAW, JPEG sau amândouă. RAW și JPEG. Când eram pe Nikon, RAW și JPEG. Acum, că dacă nu mă înșel, RAW. Le-am... Deci ambele, care e ideea cu cele două sloturi? Eu preferam să trag RAW pe slotul 1 și JPEG pe slotul 2. Apoi a venit Sterea și mi-a zis, bă, ești nebun, trage RAW, că nu știu ce, că dacă se întâmplă ceva. Cu JPEG-ul nu făceam absolut nimic, ca să nu mă înțelegeți greșit. Era doar era de backup. Dacă se întâmpla la un eveniment să fie aiureală ceva cu cardul respectiv, aveam backup JPEG la calitate maximă. De ce JPEG? Că voiam să las acolo cardul de 128 și să tragă până când nebunește. Adică chiar nu mă interesau. Știi? Uh-huh. Acum RAW sau RAW JPEG nu contează, dar oricum prelucrez RAW. Lucian, ce te întreau cu ce tragi Florin? Am discutat la 9.2, 35 de milimetri și 55. Și în scurt timp sper eu 16-35. God bless, Doamne ajută. Ion Oroles, salut Florin, o seară frumoasă, folosești filtrul de protecție pe obiectiv la evenimente, recomanzi așa ceva? Nu, n-am folosit niciodată, nu. Nu știu de ce, nu am folosit. Și nu sunt genul care să stau să am grijă de... Adică dacă vă uitați la... cum își postează Dumbravă, că se duce el și face, e, așa sunt și eu. Mai puțin nu prea stau în ploaie.
Da, adică nu sunt foarte atent, nu stau să pun capacele, desfac în afară. Fraților, aparatura e să facă bani. Bani. Pentru asta suntem, să muncim cu ea și să o vindem la un dat. Și să nu ne atașăm de lucruri, că nu contează lucrurile. Contează persoanele și contează amintirile și contează experiențele. Ce să aleg între 85, 1.4 și 105, 1.4 pentru potrivit eveniment? I-am zis, 85, Am vorbit da. despre asta. Da. Ce să o folosești pentru editare? Lightroom și Photoshop, dar Photoshop mai puțin. Bun. Guys, dacă mai aveți întrebări, shoot, omul este aici. Am eu ceva pentru tine aici, vreo 40, dar până mai vin alte întrebări, mai le folosim pe astea de la mine. Stai să văd ce e mai interesant pe aici. Câte fotografii predai la o nuntă? Un minim și un maxim, că asta e relativ, dar un minim. Hai să Am zicem. ajuns, de când am Sony, am început să predau mai mult. De ce? Că era un focus? Da, poate să fie și asta un motiv, dar mi-e și mai ușor să le editez și cred că trag și mai multe. Că dacă n-auzi drăceia de... Nu-mi dau De seama câte... shutter. Nu-mi dau seama... Băi, dacă pun pe high, deci efectiv nu am... Nu am timp să mai fac asta. Să vezi cum se duce acolo, 100 de poze, să le încarce, să... Probabil că trebuie să-mi iau și alt card mai performant de atât. Dar oricum, nu se blochează ca idee. De asta nu cred că mi-am luat Nikon Z, nu mai știu care. La un dat am tras cu un Nikon la o conferință la care a fost speaker în Bulgaria. Da, bine că mi-am adus aminte, dar nu știu să vă spun care. Z, 5, Z, 6, nu știu, Z, 7, 8. Ăla primele, așa. Când am fotografiat și am tras rafală, efectiv s-a blocat cardul. Adică, nu. Eu nu știu dacă acum e cazul, că zicea cineva de Z6-2. Z6-2 cred că a apărut acum. Eu l-am luat în Da, și pe decembrie. aici în discuții mai ziceau oamenii că au două sloturi, Da. 10-6-2. Deci, de aia n-am atunci. Nu când de aia ăsta a fost, dar mi-a îndepărtat atenția de la Nikon, știi? De pe mirrorless. Pur și simplu, așa. Da, fotografiez cu setări manuale. Nu fotografiez automat pentru că sunt Nici prost. nu-i... A, Sunt vei ceva, nimic? nimic, că sunt bou. Ce să vă zic? Mă chinui, m-am chinuit și înainte. Nu. Îmi place să am controlul ăla, că știu eu că îl fac bine, știi? Adică nu... Deși și el îl face bine, că nu e nebun, dar... Singurul care este automat e white balance. Atât. Dar sper din tot sufletul să automatizez mai mult, că m-am... Dar sunt destul de rapid, așa, știi? Nu editez pe laptop, Costi. Editez pe PC. Nu pot să editez pe laptop. Nu... Mi l-am cumpărat pe ăsta anul trecut, că m-am gândit că, bă, dacă mă duc eu prin... Știți care a fost ideea cu laptopurile la mine? Când îmi luam laptop, că poate editez când mă duc la 30 de dreți nu știu unde, nu prea mă duceam la 30 de dreți nu știu unde. Când îmi vindeam laptopul, mă duceam la 30 de dreți. Și în 2019 am avut 3 nunți în Italia și 30 de drezuri nu știu pe unde și parcă îmi venea să editez de pe laptop. Dar, și aveam o problemă mare pe Nikon de 850. Băi, deci nu puteam să-mi transfer fotografiile pe telefon. Era ca o aventură. Era Bine, acum complicat. probabil au și ei opțiunea asta. Eu nu știu, n-am pus Păi niciodată nu. era opțiunea, nu e că nu era, dar nu, băi, nu, și oricum, hai să zicem că sunt eu prăpăd, dar nu era și Andrei și Mitel, adică putea să, știi? Băi, deci nu, de-abia cine a avut, foarte greu, foarte complicat, acum se duce, nici nu-mi dau seama. Când, știi? Asta era Eu una, pentru că acum chiar n-am nevoie de laptop, pot să editez liniștit pe telefon, adică nu știu ce monitor să recomand. Am văzut că tot recomandați voi monitoarele astea de la BenQ, nu? Sau mă Da, de înșel? la BenQ. Eu am, cred că Philips, nu sunt cine știe ce. Adică le-am luat noi ca să fie la fel, că am avut niște Dell-uri din alea luate second, din alea șmechere, șmecherie, doar că nu puteam să le calibrez pe amândouă la fel. Și mi-am luat niște Philips-uri pe care le-am prins și la ofertă, nu mă omor cu chestiile astea. Adică nu stau
poate se și vede câteodată în modalitatea de editare că... Dar ce e diferență între ceea ce vezi tu pe monitor și pe telefon, de exemplu, da, sau pe e, print? Probabil că e. Who gives a fuck? Chiar nu sunt, nu mă stresez cu chestiile astea. Ok. Ce părere ai de probleme de la Sony cu shutter-ul? Dețin A7 III și sunt multe discuții nu știu după modelul ce probleme ăsta sunt și cu altele. Shutter-ul. Chiar nu știu. Eu nu cunosc. N-am avut probleme cu shutter-ul. Sebastian nu cunoaște. Eu am A7 II. Aștept să în vină schimb, știu că mi-a căzut A7 III-ul. shutter-ul de la alte aparate, mult mai devreme. Adică... și le-am plătit. Și am plătit cauciucurile după aia. Și am plătit cauciucurile de la obiective. Și... Da. Cu câte fotografii te întorci de la nuntă acum cu Sony și înainte cu Nikon? Multe. Depinde de eveniment. Ca să-ți răspund, deci la un botez predau 6-700. Da? Dar atenție, botezul la noi, că poate am mai auzit chestia asta și mi-am dat seama în momentul când am spus cât cer eu la un botez și nu înțelegeam de ce persoanele respective cereau de 7 ori mai puțin. Botez în anumite locații, în anumite zone înseamnă doar te duci la biserică și atât. Botez în anumite zone, te duci la biserică acasă un pic și stai o oră la restaurant, că oamenii doar stau un pic de vorbă. Și botez la noi în Oltenia înseamnă fix o nuntă. Înțelegeți? Adică doar că fără îmbrăcat și fără... Deci numai fix că o nu nuntă. E în ochi, rochie de mireasă. Da, da. Se deci mai face e, și nuntez. E un fel de nuntă partea a doua. Da, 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 da. Înțelegeți? Și atunci, cumva 700, 800, poate, cine știe. Predam, în general, în jur de 1200 de fotografii, între 1000 și 1200. Pe aici prefer să predau, știi? Chiar acum lucram la un botez și am plecat de la 850 de fotografii selectate, din cele 5000, că m-ați întrebat câte. Și am ajuns... Ai tras 5000 la un botez? Cum? Ai tras 5000 la un botez? Păi nu ți-am spus că e cu petrecere? Ți-a zis da. Că botezul la noi este ca o... nuntă. Ca o nuntă. Așa. Da, mă întorc și cu, nu știu, 7000, 8000, 3000, 4000, depinde de eveniment. Chiar nu stau să țin cont. Ok. Fotografiez destul de mult la eveniment. Eugen Costin te întreabă, nu ți-e dor de ședința? De fapt nu e o întrebare, de fapt e o întrebare. Nu mai văd da, bine. E o ironie, nu mi-e dor, nu. Da, da. Ba da, Cătălina, mi se întâmplă să am emoții înainte de eveniment și cred că e normal și asta te face special, când ai emoții înainte de eveniment. Înseamnă că îți pasă foarte mult de evenimentul respectiv. E normal să avem emoții înainte de evenimente. Cum e normal să am emoții că vorbesc acum cu voi aici, pentru că îmi pasă ceea ce vă transmit voi și ce informații ajunge la voi. Dacă ar fi să... Salut, Laurențiu! Dacă ar fi să-ți descrii stilul tău de fotografie, cum l-ai descrie? Stilul meu de fotografie? Da, da, da. Haotic? Haos. Ok. Haos. În capul meu e haos și dacă mă vezi de multe ori când fotografiez zici că sunt nebun. Mi-a mai lăsat și părul ăsta și mustăcioara asta, zici că și cam o privire. Zici că sunt nebun când mă uit după cadru. Dar uite... mă bucur de fiecare moment pe care îl petrec la eveniment și mă bucur că putem să fotografiem. Da. Asta cu papornița, deja știu ce conține papornița. Cred că ar trebui să dau ta. Lumina asta un pic mai încet, nu? Dă-o puțin mai încet, că nu mai îți vine lumina de afară. Mai încet, mai încet. Ai. Ai, Doamne, nu mai plăcesc. De Crăciun, nu știu, Marian. Poți să dai și mai încet dacă vrei să știi. Adică și mai? Ești, da, da. Ești ok. Aveam un banc aici, dar să-l las la final. Ce asculti în mașină? Cum? Ce asculti în mașină? N-am ce asculti în mașină? Podcasturi. Oh, bun. Ce da. Podcasturi? Zine și nouă, poate ne cultivăm și noi. De toate. Mind poate Architect, ne dai idee. Pinch of Salt. De toate, nu știu. Gary Vaynerchuk, Tim Motiferis, orice.
Marian Stera te întreabă ce decor vei face de Crăciun. Am văzut, da. E, m-a întrebat și Georgian, dar l-am sărit pe prietenul meu, Georgian Malinătescu din Reșița. Zice, bă, îmi sare întrebarea. M-a întrebat dacă sunt bronzat așa de la Păpădia. Da, de la Păpădia sunt. Am stat astăzi și am vopsit scaune în soare. Cum de a început proiectul ăsta, Florin? Îl aveam de foarte mult timp în cap, în minte. Era un fel de Steve Jobs care avea el pus acolo, bine, asta era o idee, el avea ideea cu telefonul. L-aveai pus deoparte și te-ai gândit acum să... Nu, l-aveam pus deoparte, dar nu-mi permiteam. Nu aveai banii? Stai puțin, deci nu-ți permiteai nu din cauza timpului sau din cauza banilor? Din cauza banilor. Aha. Da. Hai să le spunem oamenilor ce este Păpădia, ca să nu creadă Păpădia că... Păpădia Village este un proiect pe care îl facem la 35 de kilometri de Craiova, în satul numit Perișor. E un hambar de evenimente. Primul, cred că, e din Oltenia. E un lucru la care eu am visat și îmi doream să-mi fac nunta într-un asemenea loc. Bineînțeles, am făcut nunta anul trecut într-un loc la fel de frumos, nu... E localul nașilor noștri și e foarte, foarte frumos. Dar eu îmi doream genul ăsta de hambar. Și s-a potrivit că prietenul ăsta al meu s-a apucat el de proiect așa și... Mi-a zis, cred că a aflat că mă gândeam eu mai demult la el și mi-a propus. Și mi-a propus mie pentru că sunt în domeniu. Nu neapărat pentru că avea el nevoie de bani, ci că e mai ușor să faci, să te unești așa, știi, ca și forță. Știi? Adică e un loc de suflet și de-abia aștept să-l deschidem și să fie frumos. Și cred că o să fie greu la început, dar pe cât e de greu, adică nu știu, cu cât e mai greu, cu atât e mai plăcut la un moment dat. Oarecum o să fie greu, pentru că tu știi cu ce se confruntă cei care au locații, știi probabil din discuții și na, fiind în domeniul ăsta, mai ales că înainte, Monica, corectează-mă dacă greșesc, știu că era cu aranjamente. Sau tu erai, tu făceai aranjamente. Tu sau da, nu, ea e acum pe partea asta de aranjament, da. Dar e de ceva timp. Eu făceam înainte, da, înainte de fotografie asta am făcut, pe partea asta de aranjamente și, da, cunosc cumva domeniul, știu cu ce se mănâncă, știu cum să vorbesc cu clientul. Cred că e combinația perfectă între noi, știi? Da, rămâne să vedem ce o fi până la final. Intrați pe Păpădia Village, momentan vedeți doar câteva lucruri așa, un filmuleț făcut de Promedia Studio. Și de Andrei și Mitel? Da, de Andrei și Mitel și în curând o să vedeți mai multe imagini și cu locația. Iar dacă sunteți din Craiova sau din împrejurim, sfătuiți-vă mirii să vină la noi. N-am vreo exclusivitate de fotograf, ca să nu mă faceți griji. Nici nu știu când o să fotografiez primul eveniment, dacă mă refer la anul sau așa, că na, sunt ocupat în multe perioade. Uite, te întreabă Ion Oroles, în ce cazuri folosești blitzul la evenimente? Ce anume? În ce cazuri folosești blitzul la evenimente? La restaurant folosesc blitzul la evenimente și dacă vreau să fac vreo imagine mai creativă care să implice blitzul. Atât. Dar ții toată petrecerea sau în anumite cazuri îl folosești? Nu, în toată petrecerea. Deci în toată petrecerea ai ajuns la da, restaurant, poate am pus situații în și... care nu vreau să-l folosesc, că e lumină suficientă sau vreau să fie, chiar vreau să fie, nu știu, niște siluete sau, dar da, toată petrecerea. Folosești unul sau ai trigger, pui pe aparat și îți declanșezi două sau trei sau mai multe? Toate variantele sunt corecte. Înainte foloseam unul, SB900 de la Nikon, pe care îl am și acum și îl vând dacă îl vreți vreunul. Păi ăla a fost Centaur. Atât de bun a fost acel blitz superb.
Deci cu el îmi făceam treaba, puteam să dau cu un singur blitz. Când aveam Nikon, nu simțeam nevoia să dau cu două blitzuri. Eu nu am blitzuri de la Sony, eu am blitzuri de la Godox. Am un blitz mic din ăla pe aparat și simt că în anumite situații ăla nu este suficient. Și îl folosesc pe post de trigger să trag un blitz de pe trepied. Dar în funcție de sală mă încurcă sau nu mă încurcă. În biserică, dacă lumina este slabă, nu folosesc blitzul. Mă întreba Cătălina. Și spun și de ce nu, pentru că dacă sunt în proporție de 80%, eu lucrez cu aceiași videografi care folosesc un bit lighter pus din dreapta de cele mai multe ori și avem lumină de la un bit lighter. Deci nu sunt nevoie să folosesc blitzul. Așa, ca preferință, lumină artificială sau lumină naturală? Naturală. Ce-ți place mult? Naturală. Naturală, o văd, o simt, o iubesc, fac dragoste cu ea. Lumina naturală... Vrei să nu te audă Monica? Cum? Să nu te audă Monica. Nu, că știe și ea. Dacă ai zis fotografiile înainte. Din Tenerife, o să fie două iubiri de ale mele. Lumina naturală, umbrele și soția mea în aceeași fotografie. Te-au întrebat clienții în timp dacă dai și fotografiile RAW? Sau... Da, m-au întrebat. Și le-am zis că da, costă 500 de euro. Deci asta este cea mai ușoară metodă de a face clientul să renunțe la fotografiile neprelucrate. Da. Da, și am zis că următorii care mă întreabă, scuze un pic, am zis că următorii care mă întreabă dacă le dau fotografiile RAW, o să dau fotografiile RAW de la alt eveniment, doar ca să văd când se uită la ele, știi? Adică, scuză-mă, că să te văd când te uiți, mă, tu, mă, când te uiți tu la fotografiile, mă, nebunul. Am refuzat un eveniment, apropo, că mi-a zis și uite, bă, cum vorbesc păcătos, fraților, bă. Oarecum am refuzat un eveniment, că așa cum am răspuns, m-a sunat anul trecut am refuzat un eveniment, atenție. În pandemie, liber. Nebunule. Nebun sunt și eu, da. M-a sunat o tipă și mi-a spus că vrea să-i fac fotografii la eveniment, pentru că îi place foarte mult ce fac și da. Și mi-a spus dacă îi dau fotografiile RAW, nu, că nu vrea fotografiile editate. Pentru că soțul ei cochetează cumva sau se joacă sau nu știu ce și că nu are nevoie de fotografiile editate, vrea să-i le dau pur și simplu. Și am zis atunci de ce mă vrea pe mine la eveniment. Că, bine, corect, mă vrea pentru modalitatea de a face fotografiile respective. Că la mine, sincer vă spun, cu mâna pe inimă și puteți să vă uitați la fotografii, la mine editarea nu prea face așa mult fotografie. Și mai mult în momentul în care fac fotografia. Și am zis că Florin Ștefan, ca și fotograf, înseamnă fotografie, editare, predare, nu știu, ce vreți voi. Nu înseamnă doar să vin să fac poze și să ți le predau așa. Și cumva am făcut-o să înțeleagă că nu e cazul și nu aș vrea să lucrăm așa, știi, și a renunțat. Fotografiile clienților le predau pe Pixiset, mă întreabă iară Cătălina. Da, am văzut aici. Pe Pixiset. Eu, Dolofan, m-a întrebat până la ce oră am stat duminică la eveniment, până la 3:30. Parcă era până la 2. Nu am zis până la 2, am zis între 3 și 4. Nu, dar la 2 erau restricțiile. Păi poate la voi. Da. Ai. Da. Noi suntem stat în stat. Da. Până la 2, dar da, am zis eu până pe 34. Da, ai mai stat la o țigare, zici tu, am mai stat la o țigare, că na, să mai stau acolo, am băut un pahar de Aperol, al doilea, pe ziua respectivă și aici cam asta a fost. Băi, nu, n-am băut nimic sâmbătă, să vă spun de ce. mă simt foarte slăbit. Simt că am muncit destul de mult și m-am simțit foarte slăbit la eveniment, la petrecere. Asta e o altă problemă acum mai nouă, că dacă mi se întâmplă ceva la eveniment, cum fac să... Să-ți revii. Da. M-am gândit chiar să-mi iau un asistent permanent. Eu lucrez singur, asta nu m-ați întrebat niciunul. Cum lucrezi, Florin? Singur sau cu asistent? Lucrez singur la eveniment.
De ce? Că așa m-am obișnuit și că N-ai simțit nevoia câteodată simt nevoia, dar de cele mai să ai un multe ori om care asistent să-ți dea un, să țină un bliț, poate, na, o si... să nu, țină o nu. lumină. Nu. Sunt băieții de pe video și ne, adică ne, dacă e cazul, Bun, și facem când nu ești ceva cu ei, sau. ce faci? Dar Că nu am nu. avut, n-am avut niciodată asistent și dacă clientul a plătit al doilea fotograf, l-am adus, dar cumva am încercat să dețin eu controlul, că așa sunt. Așa m-am născut, să dețin controlul și nu să predau cumva. Dar mă gândeam să-mi iau un asistent mai nou și să mă mai liniștesc și să nu mai fotografiez pozele de grup eu și să nu mai stau în soare să fac nu știu ce. Nu Uite, știu, o remarcă foarte să bună. mă mai protejez și eu puțin. O remarcă foarte bună a lui Marian. Zice, oare Constantin Brâncuș preda și sculptura ro, adică cubul Așa de e, piatră da. neprelucrat? Corect, Marian, așa e. Așa este, dar oamenii sunt. Nu vreau Bine, să. acum nu E știu greu să. câți clienți ne văd ca pe Brâncuș. Hai să o luăm și așa, că nu știu. Beatrice, am spus cum decurge nunta. O să te rog să te uiți la emisiunea la început Da, și o să vezi că. rămâne Beatrice, poți să te mai uiți încă o dată. Eu zic că o să ai ce să asculți și nu trebuie neapărat să ne vezi. O să ai ce să asculți. Până acum el zicea că o să stea decât o oră. Au trecut aproape 2 ore, dar nu și-a dat Da, seama. păi insuflă soția în cască. Apropo, frumoasa mea soție, Monica, pe care o iubesc, însuflă în cască că a venit momentul să ne retragem spre un prieten, că ne așteaptă cu masa, dar mai răspund, hai să zicem, 10 minute. Ok, hai să Și mai mi-e stăm drag, încă, băi, să mi-e stăm până drag la de mor 10. că îmi scrieți și că ne scrieți și. Băi, veniți, mă, că sunt două conferințe. Cred că sunt chiar trei, dacă nu mă înșel, dar două la care sunt eu și ne putem și cunoaște personal, de-abia aștept. Da. Hai să vedem. Deci Florin Nicon spune, sper că așa, sper să nu te surmeneze atât de mult. Mai bine să țină lumina decât. Da, corect. În faza cu asistentul sau cu al doilea fotograf, deși știu că se uită majoritatea cu care am lucrat ca asistent sau fotograf, foarte puține persoane au putut să-mi facă față ritmului meu de a mă mișca. În sensul în care la un dat ajungeam să-i văd în cadru. Adică eu nu am nevoie de o problemă în plus la eveniment. Eu și doi videografi stăm să ferim pe altcineva extra care nu e atent la noi. Bine, na, bănuiesc că se învață cu tine, știe unde să poziționeze, al treilea, al patrulea eveniment, deja știe ce are de făcut. Probabil, da, o să încerc, o să încerc, E o să clar că încerc. atunci când iei un om la început și mai ales asistent și nu știe cum decurge un eveniment, e greu să înțeleagă unde se poziționează. Gândește-te la tine, prima oară când te-ai dus la nuntă, cât Da, de așa este. penibil ai fost, că nu cred că ai fost extraordinar. Dacă te uiți acum la fotografii și dai timpul înapoi și te uiți la ele și ia, uite, bă, ce fotografii am tras. Da, Fiți na. atenți, o întrebare de la Andrei Cap de Fier. Da. Aș dori un exemplu de setup pentru lumină slabă la restaurant, fără bliț, ISO diafragmă timp. Nu știu cum să răspund. Păi există chestia aia de la Andrei fără supărare. Există E răspunsul? Euronews, la un moment dat, și asta am aflat-o tot printr-un live făcut cu Marius Tudor și cu un fotograf care era la Reuters. Euronews, pentru că nu aveau cum să răspundă, au scris foarte frumos. Dacă vă uitați la Euronews, o să vedeți acolo că scrie No comment. Punct. Nu, hai să-i spun că nu. E clar că e la început sau doar vrea să facă mișto, că n-are nici fotografie și poate Da, vrea să facă mișto. nu știu, e foarte greu să răspunzi. Adică, Îi ce răspund, ISO? îi Te răspund. rog. Ce răspund și cursanților mei. Nu contează ce ISO, diafragmă sau timp ai, că dacă toate le reglezi astfel încât lumina să fie, fotografia să fie bine expusă, chiar nu știu, depinde. Dacă vrei să ai mișcare, de exemplu, la restaurant, timpul trebuie să fie mare, nu? Adică 1 pe Minim 100. 250-350, poate 400 că aleargă pe aia prin cadru, da? Asta înseamnă că ISO trebuie să fie
mare. În cazul Sony A92, eu am fotografiat cu 10.000 fără nicio problemă și prietenul meu, Marian Sterea, a fotografiat, nu știu, vă scrie el un mesaj că mi-a trimis odată la mișto dintr-o biserică. Adică la Sony pot să fotografiez cu 8-10.000 fără probleme. Da? Eu nu fac asta pentru că vreau să trag cu blitz, să, na, nu știu, să am mai mult Dar te deranjează priz. zgomotul? Nu mă deranjează, nu. Pe mine nu mă deranjează Că zgomotul. ăla oricum nu se vede. Adică m-am uitat la Și fotografii nici la... pe clienții mei nu-i deranjează zgomotul, Da. dar nu sunt zgomotoase Și pe fotografiile print mele. nu se vede. Adică... Da. Deci, Da. Andrei, sper că ți-am răspuns, dar oricum, întrebarea ta mă face să cred că ești un fotograf la început de drum. Învață să te obișnuiești cu ISO, diafragmă și timp, astfel încât cu timpul o să vezi că nu o să mai fie o problemă pentru tine. Dar, în general, într-un restaurant, pentru că timpul trebuie să fie 1 pe 350 sau 1 pe 250 sau 1 pe 400, depinde de ce se întâmplă acolo, probabil că ISO trebuie să fie mai mare și diafragma trebuie să fie... Florin, întotdeauna depinde de situații. E Da. simplu. Rămâi fără lumină, trebuie să dai ISO. Și trebuie să tragi, să deschizi diafragma. Da, mi se Da, suflă sau în să o casă închizi, că de e fapt. post-ac. Să Bun. vă spun o chestie. Bun. Na, pare cont să vă Te rog. spun. Da, v-am zis că eu nu iau ca pe un afront sau ceva, chiar dacă e la mișto, în fine. Cătălina zice, tind să cred că fiecare fotograf a avut un mentor, acea persoană care a schimbat viziunea despre fotografie. Tu ai putea să dai un nume? Cătălina mi-a luat întrebarea. A, voiai să zici tu? Nu, o aveam și eu pregătită, dar am Ah, încă am una. înțeles. Am încă Da, una care... mentor, da, nu știu. Nu că nu știu, știu. Mai mulți mentori. Nu neapărat din punct de vedere fotografic, nu înseamnă că... Dar oameni pe care Care i-am te-au ascultat inspirat? și... Nu știu, care te-au inspirat? Există fotografi care te-au inspirat? Da, oameni care mă inspiră sunt peste tot. Hai să începem cu Sony, Marian Sterea, Marius Tudor, prietenul meu de la Arad, Claudiu Negrea, frățiorul meu. Casian Podărelu, care e și el într-o perioadă, noi, eu cu el și cu Claudiu făceam critică, acum mă rog, au lăsat-o mai moale. El, Lucian. Casian are copil, mă rog. Da? Deci, în diferite etape ale vieții mele au intervenit anumiți oameni care m-au marcat, inclusiv Georgian, da? Cu care lucrez din când în când. Rareș de la Arad, Sabina, Doamne, dar cât sunt? Adică, Daniel Dumbravă, da? Nici nu... Atâția oameni care, Fotograf indiferent de că au afară. apărut după mine sau înaintea mea. Cum? Fotograf de afară. Fotograf de afară îmi plac foarte mult Tuman sau Da. Tumen. Care au fost și ei la webcam. Da, și am văzut, am fost la workshop și mă regăsesc foarte mult în stilul lui Victor Lax. Am și vrut să-l cunosc din motivul ăsta, că cumva mergeam în aceeași direcție cu fotografiile. Mă regăsesc foarte mult în stilul. Na. Ceasul este ora 10. O aud pe Monica pe acolo că parcă zice, hai mă, nu mai termină asta odată. Gata, Monica, las. Las să mergeți să mâncați, e foarte târziu, trebuie să ajung și eu acasă. Și ce să zic, îți mulțumesc foarte, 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 foarte mult că ai avut plăcerea de a fi invitat la Sony Days. Mulțumim și celor de la Sony care au făcut posibilă și transmisia, și invitatul, și... Faptul că de 2 ani tot invită oameni și avem prilejul și oportunitatea de a vorbi cu fotografi de la noi din țară. Sper să fie și pe viitor și din străinătate. O să vedem. Acestea fiind spuse, n-am decât să ți urez poftă bună, să o salut pe Monica cu toate că nu ne cunoaștem personal. O să ne Abia aștept cunoaștem să la ne vedem. webcam. Da, o să ne vedem la webcam. Și doar o întrebare, de fapt nu știu dacă este întrebare, dacă ai plăcerea să-mi răspunzi, dacă ai avea un slot de un minut la Super Bowl, cum ar suna reclama ta? Sau de 30 de Dacă aș avea secunde? un slot Un de un minut. slot, da, un slot de un minut, știi că e foarte scump la Super Bowl. Cum Vrei te-ai să fie marcheta și tu? Cum te-ai marcheta? Să zicem că, na, vin eu și zic, ia, uite, Florin, aici, ia de aici teancul de bani, plătesc eu reclamă.
Știu că stai în canapeaua ta și te uiți acum la acești fotbaliști minunați care aleargă dincolo-colo și fugăresc o minge și transpiră. Vezi cât contează imaginea? Îți dai seama ce ar însemna în viața ta un fotograf profesionist? Alege Florin Ștefan fotograf, pentru că pune suflet al dracului de mult. Florin Ștefan, fotografii cu suflet. A? Vă iubesc, mulțumesc mult pentru invitație, mulțumesc F64, mulțumesc Ștefan, vă mulțumesc vouă pentru multele întrebări și interacțiune și abia aștept să ne vedem. Îmi pare rău că sunt transpirat, am nebunit Da, lumina da, da, asta. da. În Și realitate mai era arăt mai bancul care bine? trebuia să ți-l spun. Vreau să te întreb dacă știi de câte ori râde un oltean la un banc. Dacă? Dacă știi de câte ori râde un oltean la un banc. Nu știu. De 3 ori. Odată când îl aude, odată când îl spune al cuiva și odată când îl înțelege. Adică cum? A... Ok, acestea fiind spuse, numai bine, guys. Mâine ne vedem cu Horia Bogdan, ultima zi din Sony Days și probabil la toamnă încă 4 ediții. Până atunci, Monica, numai bine, nu mă înjura, au trecut 3 minute peste. Promit să dau un shot sau o bere când ne vedem la webcam. Love you guys, love you. Acestea fiind spuse, îți mulțumesc încă o dată, mulțumesc și F64 că na, a făcut oportun această întâlnire între noi doi și Sony care, na, ei au dat banii ca să se întâmple acest live. Ok, numai bine, nu uitați, dacă intrați pe F64 acum, o să vedeți acolo reducerile la aparatele Sony. O seară bună și să ne vedem la webcam cu bine. Numai bine, v-am salutat! Salut, salut, salut!